Trenurile mele, comedie de Tudor Mușatescu. În distribuție, Mitică Popescu, Tamara Buciuceanu, Ștefan Mihailescu Brăila, Stella Popescu, Mircea Albulescu, Virgil Ogășanu, Mariana Buriană, Corrado Negreanu. Regia artistică, Dan Puican. Dă muzica marșul la grădina publică. Ba nu, că 5 fără un sfert. Să știi că ori merge muzica militară înainte, ori a rămas pendula noastră în urmă. Ce, iar oftezi, dragă Mari? Nu oftezi, mamă. Respir. Zi și 33 atunci. Că respiri de parcă te ascultă doctor la plămâni. Uite, hai, s-a închis și asta. Firea lui Napoleon de pasență să fie. Astăzi e ultima duminică în care mai cântă muzica militară la grădină, mamă. Nu e nicio pagubă. Ni se mai liniștesc urechile, că destul a cântat toată vara. S-a dus și vara asta? Las că vine la anul alta. Am azi dimineață când am trecut prin grădina publică, aleile erau pline de frunze veștede. Parcă erau niște inimioare de aur vechi. Apropo de inimi, zilele astea trebuie să ne apucăm să facem bulion, ca pe urmă să scumpesc roșiile. Cum o luam Manole leafa, jumătate o facem bulion și jumătate eu punem la murat. Adevărat, mamă. Vine toamna. O să înceapă ploile, negurile pe Dunăre, frigul. Și încep să se taie berbecii bătuți. De-abia aștept să mănânc jigol la cuptor pe fasole albă nouă. Salut! Unde umbli, docule? Unde umbli? Ai spus că astăzi încep să înveți. Păi dar mai am un numeros timp până diseară, mamă. Bine, să dea sersea să nu treci clasa. Și vezi tu de la taică-tu. Mai numeros decât crezi. Dar nu s-a născut clasa aia pe care să nu o trec eu la corigență. Am malversațiunile mele, mamă, să știi. Ce zici că ai? Malversațiunile mele. Bravo, ție. Ai ajuns la fel ca Morărescu. Auzi, colo, malversațiuni la 15 ani. Și mi-o mai spune și în față. Ferice de generația voastră. Nenorociți-vă. Gogu. Da, Maria. Ai fost? Da, și nu l-am găsit acasă. Bine, dăm scrisoarea înapoi. Păi, de unde să-ți o dau? I-am lăsat o servitoare în casă, eu de-aia recomandată când o veni. Ți-am spus să nu dai nimănui decât domnului Puiunacu personal. Păi, dar vrea să-l aștept la poartă până ce catadixește dumnealui să vie acasă. Gogule, te rog, du-te imediat înapoi și ia scrisoarea de la servitoare. Și dacă nu vrei să-l aștepți până vine, mi-o aduci mie înapoi. Și cât dai, a? Dacă vrei să mă duc din nou, ridicăm prăjitura promisă la rangul de înghețată cu frișcă. Bine, Gogu, bine, uite, du-te. Bine, te-am salutat, Unde e Gogu? Iar a șters-o. L-am trimis eu să cumpere ceva din oraș, mamă. Bine, drag. Eu îi fac observații că umblă cârnic prin oraș și tu îl trimiți. Se întoarce numai decât, mamă. Și uite, astă seară stau eu cu el să-și facă Bine. Dar să nu vă mai aud pe urmă nici pe tine, nici pe taică-tău, că nu sunt severă cu el. Bună seara. Bună seara, tata. Dar unde se ducea Gogu așa în fuga mare? L-am trimis eu până în oraș, tata. Și eu i-am dat voie să se plimbe, că azi e duminică, să mai răsufle și el. Sigur că ai dreptate, că săracul de el toată ziua asta cu nasul în cărți. Da. Ai luat lozul? Azi e tragerea, Manole. Păi sigur că l-am luat. Poți să-l pui pe foc. De ce? Pentru că ai dat banii degeaba pe el. Nu câștigăm la loterie nici azi. Păi și de unde știi tu? Treaba mea, știu eu. Ascultă, Manole, de ce bagi greonul în gură? Fiindcă e chimic. Păi tocmai de aia nu trebuie să-l moi, că-ți faci limba albată. Ei, și? Ce-o scot la cineva? Da. Eu nu știu de ce ești așa de înfipt astăzi. Și când vorbești cu mine, te rog să nu scrii și să asculți. Mi-am notat și eu un cuvânt să nu-l uit. Ce cuvânt? Malversațiune. Asta e vorba pe care i-a scos-o colonelul Gheorghiade lui Morărescu. Nu știu cine a scos-o și cui, dar vorba asta mi-a spus-o mie adineauri chiar în față domnul Piticu Băcanul. Ți-a spus ce e vorba asta? Manole. Da.
Apropo de ce? L-am întâlnit adineauri pe stradă și am spus că mâine trimit băiatul să ia pe datorie ce mi-ai scris tu azi dimineața pe listă. Da, și? Și. Mi-a spus că nu mai dă pe cont. Nu i-ai spus că plătești aleafă tot? Ei, cum să nu-i spun? Dar știi ce mi-a răspuns? Că el e negustor, nu e funcționar la stat ca să ia banii la leafă. Ce obrăznicie! Și nu i-ai cerut socoteala imediat? Cum să-i cer socoteala acum când știi bine că până la leafă e imposibil să fac vreo socoteală cu el? Dar nu e vorba de socoteala pe care ai să-i o dai, e vorba de cea pe care trebuia să-i o ceri. Păi cum să cer, frate, când eu nu-i dau? Ce nu iert însă este vorba pe care mi-a spus-o la urmă. Să nu mai umblăm cu malversațiuni, nene Manole. Malversațiuni? Așa. Noi! Îi lasă că-i arăt eu lui malversațiuni. Speculantul ăsta care de 25 de ani ne ia toată lefa pe coloniale. Asta e. Așa e când cumperi pe datorie. Iar cu domnul Piticu o să mai stau eu de vorbă în ziua când o să fiu în măsură să-i plătesc datoria. Singura nădejde este să ne iasă lozul la loterii. Dacă nu câștigăm nici acum, o să vezi și o să pățească domnul Morărescu Tarapana de la mine. Trimit lozul la analiză la București. Să vedem și noi ce fel de lozuri sunt astea pe care ni le vinde la colectura dumnealui și nu iese niciunul niciodată în 10 ani de zile. Mama, eu mă duc în târg. Mă duc înaintea lui Gogu că văd că întârzie. Mi să nu se fi încurcat undeva la joacă. Trebuie că merg și eu cu tine. Da. Mai să-mi pun pălăria. Bine. Manole, mă duc până la Matilda la Foarte vizită. bine. A făcut ieri dulceață de persici și poate face tratație. Tată, știi că adineauri am terminat de transcris tot ce mi-ai dictat până azi? Și dacă lucrăm tot așa, cred că într-o lună romanul o să fie gata, tată. Auzi, Maria, să știi că fără tine nu l-aș fi terminat niciodată. Ba, nici nu l-aș fi început. Dar de când ai avut însă ideea ca eu să-ți dictezi și tu să scrii, văd că merge. Și merge chiar repejor. Te-ai gândit la capitolul următor? Dar nici n-am nevoie. Păi eu știu tot romanul pe din afară, că doar e viața mea pe care ți-o dictez. Viața mea de mecanic de locomotivă și a anilor pe care îi aveam atunci. Eu cred că dumneata ai un mare talent de povestitor, tată. Știu însă că din copilărie mi-a plăcut să citesc mult, să observ atent viața. Da, viața și oamenii din jurul meu și că totdeauna am simțit în sufletul meu așa ca un fel de bătaie de aripi. Îndemnul să scriu pentru viață și pentru oameni. Gata. Tu ce faci? Stai acasă, Manole? Da, eu am ceva de lucru, că mâine vorbesc la depo. Și eu poi mâine la fabrică. Mai, și vă mai mirați că mie nu mi se mai poate auzi gura în casă. Hai, domnișoară. Da. Hai. La revedere, Manole. La revedere, tăti. La revedere. Cine e? Eu, Raită. Intră! Noroc, Manolică, tată. Noroc, dragul meu. Auzi, m-am întâlnit cu nevasta în colț și spunându-mi că ești singur acasă, am venit să dau o raită pe la tine. Păi nu degeaba zice ție raită. Ia șezi, Bitică. Hai că, dar ce citești acolo? Vreau să așez puțin cărțile băiatului și căutam un cuvânt în dicționar. Aha. Lasă astea. Băi, Mitică, tu știi cumva exact ce e malversațiune? Cum dracu să nu știu? Asta e... Dar ce, tu nu știi? Eu știu și nu prea. Eu mai mult bănuiesc. Cum se poate, nene? De un cuvânt foarte cunoscut. Tot orașul întrebuințează acum. Și nu știe nimeni ce înseamnă? Cum să nu știe, domnule, cum să nu știe? L-a zis colonelul Gheorghiade lui Morărescu, lui Tarapana. Da, colonelul Gheorghiade știe ce înseamnă. Mă rog, treaba lui, dar de zis l-a zis. De vreo 3 zile i l-a scos pe piață. Și din cauza cuvântului ăsta era să iasă și bătaia din aur la bodegă. Și știi, nu așa cine știe ce bătaie modestă. Măcel, nene, masacru. Cum era să fie bătaie la Tarapana? Da. Dar de ce? Păi, din cauza loteriei. Cum adică din cauza loteriei? Dom'le, e un fapt că de la începutul loteriei și până astăzi nimeni n-a câștigat nicio para în orașul nostru. Mă rog, se poate ca orașul nostru să fie o regiune cu ghinion. Da, nu e mai puțin adevărat că și colonelul are dreptate și că mai poate fi și altceva la mijloc. Păi ce ar putea să fie? Ce ar putea să fie? O lucrătură a colecturii, știi? Adică a lui Morărescu. Îl știm cu toții câte de pungaș, așa că... Fleacuri, băi, Mitică. Păi loteria se trage în București. Nene. Păi ce strică Morărescu că nu iese niciun los de la noi?
ce-ar fi să câștigi tu la tragerea de astăzi? Așa ar fi și drept, fiindcă tu ești cel mai vechi jucător din oraș. Am fost, băi Mitică, până la tragerea de astăzi. De azi înainte însă m-am lăsat. Ce zici? Cum adică te-ai lăsat? M-am lăsat. Stai, ce vorba e asta? Pentru tragerea de astăzi nu mi-a mai cumpărat los. Nu se poate. Tu? Eu? Păi n-am mai avut cu ce, băi Mitică. 1000 de lei care trebuia să-i dau pe los mi-au trebuit la alte nevoi ale casei. Știi bine că eu nu joc pentru mine. Joc numai ca să-i fac plăcere de vestimii să scap de gura ei. Ia spune-mi, știe că pentru tragerea de azi nu mai ai loz? Cum să știe, băi Mitică? Ea știe că am. Am mințit-o că mi l-am cumpărat ca de obicei, știi? Eu dacă aș avea... Lasă, nu te mai căuta că știu eu că n-ai. Auzi, dar am o idee. Scrie-mi 2 cuvinte și mă duc la Morărescu să-ți iau lozul pe cont. Nici vorbă, Mitică. Poate că aș și vândut lozul meu. Dacă a văzut că n-am venit să-l ridic până acum, l-a vândut. Ce vorbești? Cum o să-l vândă? Cum se poate? Te așteaptă să vii să lică. Nu o să-și închipui că tocmai acum te-ai lăsat de joc. Și fiindcă tu nu vrei să-i scrii, o să mă duc eu să-ți iau lozul pe contul meu personal. Să poftească să mă refuze după serviciu pe care l-am făcut adineauri. Dă-l încolo de roz, băi Mitică. Mai bine ai să-ți fac o cafea. Perfect, tot mai bine. Fierbe până mă întorc eu cu lozul. Dau o raită până la Tarapana și în 10 minute să te îndărăt. Noroc! Ia să profite de ocazie să mai scriu câte ceva. Cine e? Bună ziua! Bună ziua, domnule Nacu. Bună ziua, Manole, bună ziua! Ia spune, te surprinde vizita mea inopinată, nu-i așa? Păi, cred și eu. De 30 de ani de când sunt în orașul ăsta, e prima oară când am plăcerea, ca să zic așa, să o văd în casa mea. Bine, Manole, bine. Te cunosc de multă vreme. Știu că ești un cadru foarte de treabă și de aceea am înțeles să întreprind eu demersul care mă aduce aici. Așa că, uite, te rog să citești această scrisoare pe care mi-a dat-o servitoarea mea adineauri când m-am întors acasă și hai să înțelegi imediat rostul vizitei mele. Da, am citit-o. Da. Și adică ce vrei să spuneți cu scrisoarea asta, domnule Nacu? Adică o fată la vârsta fetei mele n-are voie să iubească un băiat la etatea feciorului dumneavoastră? Păi acum e timpul lor. Bine, dar dumneata, uiți a cui e fata și al cui e băiatul. Ce e fata și ce e el, cine e unul și cine e celălalt. Păi cine să fie? 2 oameni și unul și altul. 2 tineri. Și dacă ei se iubesc, asta îi privește pe ei, domnule Nacu? Ba, eu cred că în primul rând ne privește pe noi în calitate de părinți. Dar de ce să ne privească pe noi? Ce? Eu ți-am scris dumitale? Uite ce, eu cred că nu e cazul să iei lucrurile în glumă, domnule Dragu. Păi, așa e, dar să știți că principalul este să le iei în serios. Noi ăștia de pe margini n-avem niciun rost să ne amestecăm. Fata mea are 24 de ani și știe ce face. Și băiatul meu are 26, dar nu știe ce face. E foarte rău. Foarte rău că l-ați crescut în așa fel încât până la vârsta asta să nu știe să se conducă singur în viață și să nu-și dea seama ce rost are în ea. Să știți că fata mea, de la 16 ani, de când a intrat lucrătoare la fabrică, se conducea singură în viață. Știe și pentru ce și pentru cine muncește. Bine, să nu intrăm în digresiuni politice. Nu știu cum ți-ai crescut dumneata copiii și în ce scop ai făcut-o așa, dar știu că eu, unul, am destul autoritate și putere ca să mă împiedic fiul să facă o prostie. Un lucru inadmisibil. Eu nu înțeleg ce vreți să spuneți. Și este foarte limpede și cred că ești de acord cu mine și dumneata. O căsătorie între fata dumitale și băiatul meu este imposibilă, înțelegi? Da, de ce? Cum de ce, omule, cum de ce? Fiindcă amândoi facem parte din 2 lumi total deosebite, și politicește și socialmente. Să nu uităm cine și ce suntem fiecare și mai ales că ne găsim pe baricade cu totul diferite. Niciodată, deci, fiul meu nu se va însura cu o lucrătoare de la fabrică. Asta e părerea dumneavoastră, nu a fiului dumneavoastră. Dragul meu, te asigur că părerea mea va fi și părerea fiului meu. Eu nu cred. Vei, atunci când s-a îndrăgostit de Maria, fiul dumneavoastră a știut desigur și cine e și ce este fata mea. Și cine ți-a spus că fiul meu este cu adevărat îndrăgostit de fata dumitale? Și cum cine? Scrisoare pe care mi-ați dat-o să o citesc adineauri. Zău?
Manole, dragă, dar nu știu ce să mai cred. Ori faci pe prostul, iartă-mă că ți-o spun, ori ești naiv, pardon de expresie. Păi bine, omule, ce urmărește un tânăr, mai ales într-un oraș de provincie, când pune ochii pe o fată drăguță și când e atâta plictiseală în vacanță, a? Păi, spuneți dumneavoastră. Păi ce păi, la mintea cocoșului, omule. Îi spune toate minciunile de pe lume, îi promite marea cu sarea până când îi sucește capul și își ajunge scopul, dragă. Unicul scop care îl interesează. Și îți afirm că fiul meu nici nu visează să se însoare cu fata ta. Dar de unde știți dumneavoastră? De unde știu? În primul rând, fiindcă e îndrăgostit de alta. De fata unui prieten al meu, un mare industriaș din București, cu care e și logodit. Fiul dumneavoastră e logodit? Sigur că da, de dinainte de vacanță. Și el și-a ales logodnica, nu eu. Eu n-am făcut decât să-i dau consimțământul pe care nu aveam niciun motiv să îl refuz. Da. Dacă așa se prezintă lucrurile... Bine, sigur că așa. Și apoi, fiul meu, dragul, trebuie să-și ia licența în drept înainte de însurătoare, să-și facă o carieră, fiindcă nu se mai poate bizui pe averea mea, deși eu mi-am muncit-o, dragă Manole, mi-am muncit-o ani de zile și din greu. Știu, domnule Nacu, știu, cu brațele altora. Da, dar cu capul meu. Dar ce? Credeți că ceilalți care v-au muncit-o nu aveau nimic între umeri? Ei, dumneavoastră aveți însă între umeri în loc de cap o pungă cu bani. Manole... Da, și asta a făcut mult mai multe parale decât capul propriu-zis. Manole, te rog să nu fii necuvincios cu mine în casa dumitale. Alminteri mă faci să regret că am avut un gest de mărinimie și că am intrat în ea. Dar de ce sunt necuvincios, domnule? Eu sunt numai sincer, așa cum ați fost și dumneavoastră cu mine. Uitați, îmi aduc aminte acum 12 ani, când ați deschis fabrica de conserve, da, și ați cumpărat primele bărci de pescuit de la pescarii care mureau de foame. Da, fiindcă în anul acela era criză și mare rea. Seara bărcile se întorceau pline cu pește pentru fabrica dumneavoastră de conserve. Și nu plăteam cinstit? Mi-a muncit cineva gratis? Nu, nici vorbă de așa ceva. Ați plătit, dar câteodată când se zburleau norii peste ape și începeau să le bată bicele furtunii, când se spărgea țeasta cerului și mugeau adâncurile, veneau lipsă la număr bărcile cu pește și cu cei rămași în ele, și după fiecare furtună se înmulțea numărul femeilor cu barișuri negre pe cap și numărul copilașilor care se adunau seara la țărm ca să aștepte cu inimile mici și înghețate pe tăticuții din bărcile fără întoarcere. Eu nu puteam să prevăd furtunile. Sigur, normal, păi cum să... Da, dar puteai să-ți molești bărcile primăvara, să schimbi lopețile rupte și rădite. Da, să cărpești pânzele, să refaci cârmele și catargele ca să se poată apăra vieții oameni de pe ape de urgia furtunilor. Nu știi ce vorbești. Asta e propaganda voastră a comuniștilor. Ancheta a stabilit că eu n-am avut nicio vină. Știu. Atunci? Ancheta dumneavoastră? Păi da, că așa erau anchetele pe vremea aceea. Păi cum era să fie de vină un fabricant că s-au necat 30 de pescari pe dumere? Păi n-ar fi fost ceva parlamentar? Înainte de a pleca de aici, țin să-ți atrag atenția că eu nu înțeleg să-mi iau nicio răspundere în legătură cu cele ce se vor putea întâmpla cu fiica dumitale. Și cu acestea spuse am terminat. Plec cu sentimentul datoriei împlinite. Bună ziua! Bună ziua, domnule. Vreau să spun că din acest moment te privește. Eu nu mai am încotro. Bună ziua! Bună ziua! Mai bine să-mi fac și o cafea până mâine. Auzi, așa porc n-am văzut de când sunt. Cine, frate? Cum cine? Morărescu ăsta al dumitale. A refuzat să-mi dea în loz un cont. Auzi, mă, tarapana să mă refuze pe mine după ce l-am scăpat din aur de la moarte? Da, eu eram sigur că m-ar fi refuzat și pe mine. Păi de-aia nici n-am vrut să-i scriu. Dar pentru tine am cerut lozul. I-am spus însă că garantez eu că o să-i plătești. Și porcul nici n-a vrut să audă. Și culmea, era să mă calce și
porcul ăla cu mașina când am trecut strada spre tine. Cine, frate? Cine? Nacu, e el regele porcilor. Că și pe ăsta o să ți-l aranjez într-o zi la gazetă, se sară barbunii din cutia de conserve. O, te mai supăra. Și să nu mă supăr, nene, să poate. Așa sunt oamenii, adică foștii oameni. Când le dai, le fată vaca și când le ceri, le moare vițelul. Mă duc că mă așteaptă colonelul Gheorghiade ca să luăm măsuri în privința tragerii. Stai, nu bei cafea. Nu, tot orașul e în fața colecturii și așteaptă rezultatul de la București. Am venit doar să dau o raită pe la tine, să-ți aduc răspunsul măgarului și să mă duc la datorie. Dă-mă o gură, repede. Așa. Mulțumesc. Te-am salutat, nene. Salut, Mitică. Dar ți-a domnul Rate de așa de grăbit? Era să mă dea jos de pe scară. Nu știu ce mi-a spus despre niște porci când s-a scuzat. Da, mi-a spus el ceva. Vrea să facă o afacere cu porci. Da? Să cumpere, să vândă, să taie mai ales. Da. Dar tu de ce te-ai întors așa de vreme? Ce să fac duminica în oraș? Când fabrica e închisă, nu știu cum, dar parcă n-am niciun fel de rost. Apoi știam că ești singură acasă și am preferat să stau cu dumneata. Vrei să lucrăm? Până vine mama avem un ceas bun de lucru. Să știi că aveam poftă de scris. Tocmai mă gândeam să încerc să scriu singur. Cred însă că aș fi fost în stare. Când îți dictezi ție și te simți cu alea lângă mine, nu știu cum, dar parcă îmi dai curaj. Să știi că îmi dai inspirație. Atunci hai să nu mai pierdem nicio clipă, tată. Uite, eu sunt gata de scris. Și eu. Ia zi, unde am rămas? Am terminat capitolul 8, când fata refuză să asculte de tatăl ei și vrea să plece de acasă ca să se mărite cu iubitul ei, cu Petre. Nu. Capitolul ăsta o să-l schimb complet. Da, mi-am făcut cu totul alt plan. De ce? Era foarte frumos așa. Da, dar nu era viață. Viața adevărată. Și eu asta vreau să scriu aici. Așa că să începem capitolul al 9-lea cu scrisoarea pe care fata o scrie lui Petre. Nu mai are niciun rost să-i scrie. Petre știe că ea va fugi de acasă cu el și o așteaptă la gară. Știu, fata tati. Dar ți-am spus că am schimbat cum era înainte. Fata nu mai pleacă de acasă. Nu mai pleacă? Nu. De ce? Fiindcă a judecat altfel lucrurile și s-a hotărât să asculte de tatăl ei. Dar n-are niciun sens, tată, să o faci pe ea să sacrifice dragostea numai ca să-l asculte pe tatăl ei. Are. N-ai nicio grijă că știu eu ce fac. Mie îmi dictează viața și eu îți dictez ție. Da. Îmi pare rău de ei. Se iubeau atât de mult și de frumos. Las, scrie. Da. Dragul meu. Dragul meu. Nu scriu mult, dar vreau să scriu foarte limpede. Da, limpede. Nu mai pot nici să te mint, nici să te amăgesc. Da. Iubesc pe altul. Păi, cum iubește pe altul? Tu nu mă întrerupe că îmi pierd șirul. Da. Îți explic eu pe urmă. Da. Scrie. Da. Iubesc pe altul pe care l-am iubit înaintea ta și care îi dădusem ceea ce tu n-ai îndrăznit să-mi ceri și eu n-am avut curajul, tocmai din această cauză, să-ți ofer. Nu te supăra, dar asta nu mai e Elvira de până acum. Păi tocmai asta e lovitura, că abia acum se dovedește care este ea cea adevărată. Da. Scrie. Da. Am crezut că lângă tine și prin tine voi putea să uit pe celălalt pe care îl disprețuiam în clipa când ne-am întâlnit. Ai scris? Da. Îi jur că am vrut să-mi fi drag și am fost foarte sinceră cu tine, virgulă, atunci când ți-am mărturisit că mi ești. Dar dragostea mea a rodit în pântecul meu. Nu se poate. E imposibil, tată. Scrie. Ți-am spus că îmi pierd șirul. Da. Și odată cu acest eveniment, locul meu și viața mea de acum încolo trebuie să fie lângă copilașul meu. Cu copilașul meu. Cu riscul de a te pierde pe tine. Da. Și am zdrobi inima. Zdrobi. Ai scris? Da. Să nu mă judeci, dragul meu.
să nu mă judeci. Înainte de a căuta să mă înțelegi și dacă totuși vrei să mă judeci, te rog să mă ierți înainte de sentință. Tu ai înaintea ta o viață și o carieră care abia începe. Punct. Punct. Dăruiește-te lor și uită. Uită pentru totdeauna pe cea care te-a mințit fără să vrea și s-a mințit fără să știe. De azi încolo, virgulă, suntem doi străini cu două drumuri diferite. Așa, la începutul cărora pun ca un semn de bine sigiliul ultimii mele sărutări. Pun ca semn de bine sigiliul ultimei mele sărutări. Așa. Acum semnează și pune-i data. A, nu. Nu e nevoie de semnătură, că îi cunoaște scrisul. Pune numai data. 8 septembrie. Dar poți să spui ce vrei, dar mie nu-mi place deloc întorsătura asta romanului. Mi se pare că s-a oprit o mașină la noi. Și nu mai fi. Azi parcă e garaj aici. E domnul Morărescu. Cine Tarapana? Da. E probabil că s-a certat cu Raită și vine ca să-i împac. Știe că am influența asupra lui. Eu te las atunci, tată. Mă duc până peste drum la Lelia și când o să-l văd plecând, mă întorc să continuăm lucru. Bine, te aștept. Nene Manole, să trăiești, Nene Manole, să trăiești. Iartă-mă că sunt așa de mișcat, emoție, dar oricare altul locul meu și vită cornută să fie, totul ce ar putea menține calmul în împrejurarea nenorocită care mă aflu. Dar ce s-a întâmplat, omule? Mi s-a întâmplat cea mai mare nenorocire ce se poate întâmpla unui om pe lume. Și numai din cauza dumitale. Din cauza mea? Dar de ce? Fiindcă am câștigat la loterie. Pirara, dragul să fie cu biletul dumitale pe care nu l-ai mai luat și cu care m-ai lăsat în brațe. Și nu așa 1.200.000. Am câștigat losul mare, Nene Manole. 12 milioane de lei. 12, Nene Manole. M-ai distrus, m-ai lăsat pe drumuri, m-ai asasinat omorându-mă. Ce mai coace acolo? Sunt un om mort. Mă mir cum am mai putut ajunge viu până aici. Puțin, măi, Stelică. Tu ești în toate mințile? Sunt dă-le încolo câte mi-au mai rămas după ce am primit telefonul de la București că numărul 66.666 din colectura mea a câștigat lozul cel mare. 5 de 6. Da, 5 de 6. Număr pe care îl joc eu de 10 ani. Și tocmai asta a pus dracu să nu-l mai joci. Ca să mă nimicești pe mine, să mă incinerezi de viu. Că dacă află colonelul Gheorghiade și cu Raită și tot târgul care se strâns în fața prăvăliei că am câștigat eu lozul după ce 10 ani n-a câștigat nimeni o para de la colectura mea, în 5 minute mă devastează, mă pune pe foc. Malversațiune mă face, Nene Manole, că așa m-a amenințat de 3 zile. Scapă-mă, Nene Manole, scapă-mă că e timpul scurt. Și află rezultatul că vorbește fata de la telefoane și mă mai taxează și mașina la poartă. Dar ce vrei să-ți fac eu, băiete? Cum ce să-mi faci? Să câștigi în locul meu. Eu? Da. Cum o să câștig eu dacă n-am avut loz? Uite așa, să câștigi. Am pierdut 12 milioane, tu-ți dai seama de asta? Ei, cred că altul locul meu, dacă îi se întâmpla una ca asta, pica mor jos de adineauri, de când mi-ai spus. Să nu mor, Nea Manole, să nu mor că te omor. Și e păcat de mine și de toată bucurița mea. Toată lumea știe că de la începutul loteriei, dumneata joci numărul care a ieșit. 5 de 6. 5 de 6. Și nimeni nu știe. Nici n-ar putea să creadă că tocmai astfel l-ai mai jucat. Și Leonora știe că am cumpărat lozul și l-aveam în buzunar. Acum, dragă Morărescule, chiar că pică cineva mort. Eu. Nu, Nene Manole. Nene Manole. Dacă ești cu minte, numai 2 minute înainte de a zbura, o să scăpăm amândoi. Uite ce-ți propun eu, dumitare. Că de-aia am venit cu mașina de piață, până nu se află. Fii atent aici. Noi amândoi, Nene Manole, suntem în acest moment 2 nenorociți. 2 morți și cu 12 milioane vii în buzunar. Eu, ca mort, am în jurul catafalcului pe Gheorghiade și pe Raită și în plus orașul întreg. Dumneata o ai pe coana Leonora. Bine, dar cum scăpăm? Foarte ușor. Împărțim câștigul frățește. Eu 11 milioane și dumneata 1.
Și pentru toată lumea, dumneata ești câștigătorul cu 5 de 6. Lozul care ți se știe. Mâine te fotografiezi cu 12 milioane în brațe, îmi dai o chitănșoară că ai primit toți banii și amândoi să te scăpați. Și vii pe deasupra, nene Manole, vii. Ce e de acolo să spiți așa din senin 1 milion de lei? Ia în parte milionul ăsta la aleafa pe care ai dat pe lună și vezi pe câte secole să o plătesc eu înainte. Gata! Scap de griji, nene Manole, gata. Și aș putea să scriu și liniștit. Da. Morănăscule, da. S-a făcut. Trebuie să-i scălești ceva? Da, deocamdată numai chitanța asta. Cum că, tata, așa și dincolo, înțelegi, mea-ta, ca să fiu jur, așa acoperit la un caz de... Uite, e bine? Așa. Bravo, să fie într-un ceas bun. Și mâine, după ce scot banii de la Banca Națională, facem și poză să o pui în fereastră la colectură. Felicitările mele, nene Manole, și să stăpânești milionul sănătos. Mulțumesc. Așa. Dumneata la fel pe celelalte 11. Nea Manole, vine orașul. Cu siguranță că fata de la telefon a spus că a câștigat numărul dumitale. Te-am făcut om, nene Manole, om te-am făcut. Mâine la bodegă dau 5 kg de icră negră în contul dumitale. Om te-am făcut, Auzi? Să ai grijă să-mi oprești și mie 50 de grame, că n-am mâncat niciodată așa ceva. Manole, vino să te pup și mișcă de adum niște eteri de la farmacie, că sunt leșinată de un sfert de ceas și nu pot să-mi revin. Alte cuvinte nu mai am la îndemână. Vino, Manole, să te pup. Ura! Trăiască milionarul! M-am învârtit de bicicletă, m-am învârtit de bicicletă. Pupă-mă, tată, pupă-mă, că eu ți-am purtat noroc. Pupă-mă! Morărescule, abia acum am înțeles eu de ce m-ai refuzat. Erai înțeles cu mistrețul, ca să-mi faceți mie falsa. Vino să te pup, mă, pe milioane să te pup, să-ți prisosească, măi. Ai ostenit, Maria? Nu, tată. Hai, dictează mai departe. Dar la ce te gândeai tu? La titlul pe care l-ai găsit azi pentru romanul dumitale. Trenurile mele. Îmi place foarte mult. Bine, vezi, eu cred că e titlul cel mai potrivit pentru cartea unui fost mecanic de locomotivă. Adică viața pe care am trăit-o până la accident cu ele. Din clipa când porneam de la stația de plecare și până mă opream la peronul din stația de sosire, toate trenurile astea erau ale mele, cu toate viețile, cu toate visele sau interesele legate de ele. Și singura lege care guverna toate viețile și toate bogățile astea călătoare era legea brațelor mele. Dar ce scris tu acolo? Nimic, am notat o imagine. Hai, spune. Știi, Maria, mi se părea că sunt cineva dincolo și mai presus de mine, înțelegi tu? Că sunt, cum s-ar zice, un fel de simbol, da, un simbol al muncii neistovite și anonime, care în bezna nopților, ca și în strălucirea zilor, frământă mereu plămada zilelor de mâine. Dar ce zic eu a zilelor de mâine? A zilelor de azi. Știi, Maria, mă simțeam mândru. Dar vorba aia, ne depărtăm de la subiect vorbind exact despre el. Ia zi tu, ne-a rămas cu dictatul. Da, acceleratul 109 avea în ziua aceea 30 de minute întârziere din cauza apelor care veniseră mari și slăbiseră podurile, în special podul de la Bănănăi. Păi, așa este, podul de la Bănănăi. Da. Iată, m-am luat cu vorba și am uitat complet ce am vrut să spun despre podul de la Bănănăi. Da, de când ai câștigat la loterie nu prea mai ai inspirație. Trenurile mele nu te mai interesează. Rămân nemișcate în capitole ca pe liniile moarte din gări. Nu, să nu exagerăm, Maria. Dar recunoaște însă și tu că luna asta, de când am câștigat la loterie, s-au întâmplat foarte multe în viața mea. Da. S-au produs multe schimbări, Maria. În primul rând, odată cu bogăția, te-ai schimbat dumneata. Eu? Nu mai ești așa cum erai. Dar întrucât vezi tu că banii pe care am câștigat au influență asupra mea? Știi bine că tot viața aia o duc. Tot țigările alea le fumez. Uite, nici măcar un cataif n-am mâncat la cofetărie, deși poftez din 1933 la așa ceva. Ceilalți nu sunt de aceeași părere. Care ceilalți? Cei care știu că ai câștigat lozul cel mare acum o lună. Mare scofală mi-a adus bogăția. Uite, maică ta m-a părăsit și a luat și pe frate tău cu ea. Da.
plus toate lucrurile din casă care zicea că sunt din zestrea ei. Toată lumea mă pismăște, Maria, și mă înjură în gura mare. Să fim sinceri, tată, de când ai bani te-ai apropiat de ei și te-ai depărtat prea mult de cei din jurul tău. Eu nu-mi permit să te judec, dar uite, și acum, ca întotdeauna, îți spun părerea mea cinstită. Dar și față de cine am greșit cu ceva, mă rog ție? În primul rând față de mama. Deși știi bine că eu n-am fost de părerea ei, cred că în loc să ții atâția bani imobilizați în casă, puteai totuși să-i faci gustul, să-i cumperi casa lui Vâlcu. Dar de ce să cumpăr casa lui Vâlcu? De ce? Ce? Noi n-avem casa noastră? Oricât. Puteai să fii mai larg cu ea. Cum, nu i-am dat destul? 50.000 de lei să cumpere studio în loc de dormitor, alte 50.000 de lei să punem baie de faianță, că de tablă nu mai era bună. Am plătit peste 50.000 de lei datoriile casei la credit și conturile la furnizor. I-am dat bani să luăm un vagon de râbne pentru iarnă și cărbuni. Da, și alți bani să facem sobe de teracotă și să le dărâmăm pastea de pomană. Mă rog, și așa mai departe. Tu știi câte parale însumează toate astea la un loc? Știu, tată, știu, dar din 12 milioane nu se cunoaște. De ce trebuie să ne aducem aminte în fiecare clipă că am câștigat 12 milioane? Uite, să presupunem că am câștigat numai 1 milion de lei. 1 milion, fată, înțelegi tu? 1 milion! Asta este o sumă enormă pentru noi care nu aveam 100 de lei în casă când a dat norocul peste mine. Și atunci... hai să vedem atunci ce am făcut cu milionul ăsta pe care l-am câștigat. Oricât. Trebuie să recunoști, tată, că față de norocul pe care l-ai avut, n-ai fost destul de generos cu ceilalți care au făcut apel la dumneata. Dar de ce? Uite, tu, care acum vorba lui ești secretara mea și citești toate scrisorile pe care le primesc de o lună încoace, spune tu, te rog să spui, puteam eu să satisfac toate cererile pe care le-am primit până azi și pe care le primesc mereu? Cât ar fi trebuit să câștig la loterie pentru asta? Spune tu. De 3 ori cât ai câștigat, cel puțin. Vezi? Asta o știu, tată. Și știu că toți cei care au făcut apel la generozitatea dumitale își închipuie fiecare în parte că el e singurul care o solicită. Păi asta Iar eu nu spun e. că puteai să satisfaci o lume întreagă. Spun numai că ai dat prea puțin față de cât ai câștigat. Mare pedeapsă și bogăția asta, fata tati. Să știi că e mai mare decât sărăcia. Ține minte vorba mea. Uite că s-a făcut 11 fără un sfert. Păi parcă spuneai că la 11 și jumătate trebuie să fii la fabrică. Avem un festival artistic. Nu vrei să mergi și dumneata? Nu. De-abia mă mai vede lumea și își mai aduce aminte de mine. Că de când sunt bogat, nu mă mai pot duce nicăieri. Peste tot unde mă vede lumea, întoarce capul și se uită la mine ca la o molimă. Poate să iznisel și să mă duc așa singur pe malul Dunării în sus, afară din oraș. Că nu or fi aflat și peștii că am câștigat la loterie și să-mi întoarcă cozile în apă. Eu mă duc să mă îmbrac atunci. Bine, fata tati. Uite, eu o să citesc scrisorile care au sosit azi. Tot cereri de parale sunt, nu? Toate. Da. La revedere, tată. La revedere. Ia să le trecem și pe astea la catastif. Cine e? Eu, domnul Raită. Poftiți? Poftiți, domnule Raită. Dar unde să scriu că ți-ai mai adus aminte de mine? Ce mai faci, măi, mitică, mă? Ce să fac? Așa. Bine, mă, n-ai mai călcat pe la mine de când am câștigat la loterie. Exact din seara banchetului pe care l-am dat după sfatul tău, cu ocazia aia. Da. Hai, ia așez, băi, mitică. Da, mulțumesc. Ia spune, de ce ai fost supărat pe mine? Eu? Păi da, de ce m-ai ocolit? Dar eu nu te-am ocolit, ți se pare, nu. Așa, nu ne-am mai întâlnit, însă nicăieri așa, pentru că ce să faci? Tu de când ești bogătaș nu mai circuli? Te-ai băgat în gaură de șarpe? Eu în gaură de șarpe? Ei, da. Ce știi tu? De când nu ne-am mai văzut am avut supărări foarte mari. Știu, a fugit nevastă ta de acasă, ți-a luat și copilul, știu tot, știu. Dar tu ce ai zis de Eleonora? Auzi, să-mi facă ea mie una ca asta acum la bătrânețe. Las că ți-a făcut-o la bogăție, nu la bătrânețe. Și bine a făcut, să știi. A dovedit că e o femeie demnă. Stai. Ce vrei să spui cu vorba asta? Nimic, decât că unii își iubesc mai presus de toate familia și prietenii și alții numai banii. Nimic altceva. Dar nu ca să vorbim despre asta, mă aflu eu aici.
Vizita mea are un scop precis. Dacă e vorba de bani, să știi că n-am. Știu, nu. Adică ai, dar nu vrei să dai. Nu știu, lasă, fii liniștit. N-am venit să șer niciun ban. Eu sunt prieten de sărăcie, nu de milioane. Nu. Și tocmai de-aia aș vrea să lichidez în primul rând unele socoteli pedante între noi. Între mi se noi? pare, da, între noi, că mi se pare că eu îți datorez niște bani, nu? Fac așa. Mie? Da. Dă-i încolo de bani, că n-avem nicio socoteală de bani împreună. Dar ce crezi, Nata, că eu sunt milog ca să mă mânjești cu 20.000 de lei în seara banchetului? Te-am mânjit eu? Da. Eu ți-am dat hârtii nouțe. Dar cum ți-ai permis, dumneata, să-mi dai mie fără știrea mea? Ia spune. Cu fără știrea ta? Da, uite așa. Cu fără știrea ta când i-ai frecat prin barbă când ți-i-am dat? Păi am frecat fiindcă eram inconștient, de asta. Că eram beat. Eram beat de fericirea ta, beat de prietenia pentru tine, de asta. Și drept răsplată, dumneata, ai profitat de starea de ebritate în care mă găseam ca să-mi dai bani prin surprindere? Eu prin surprindere? Da, tu ai călcat tot în picioare pentru bani. Ai distrus tot în jurul tău, absolut tot. Dar ce-am distrus, dom'le? Ce-am distrus? Ce-am distrus? Ce-ai cu mine? Ce aveți cu mine toți, domnule? Lasă, nu, Ce? Am câștigat banii voștri la urma urmei? Uite, ușor. Păi da, ce am fost tovarăș cu vreunul din voi la câștig și nu i-am răspuns partea? Ușor, te rog foarte mult ușor, că eu nu mă sperii de nervii nimănui. Oricâte milioane ar avea, nu mă sperii. Și te previn, că o să-i spășești greu. Ce să-i spășesc, domnule? Ce să-i spășesc? Greu, îți spun eu, tot ceea ce faci de când ești bogat, toată atitudinea și purtarea pe care le ai, atât față de mine, cât și față de familia ta de când ești multimilionar. Dar de ce trebuie să fiu neapărat multimilionar, mă? De ce să nu presupuneți cu toții că am câștigat numai 1.000.000 de lei la loterie? Da, 1.000.000 pe care pot să-l justific cu scripte în fața orașului și a țării întregi chiar. Da, cum l-am cheltuit și ce-am făcut cu el. Că nu mi-am niciun ban, bă. Așa să știi, nu mai am niciun ban. Dintr-un milion, da. Da. Mă rog, ce să mai, tot ce se poate, n-ai. Dar de ce să presupunem noi că ai câștigat numai 1.000.000 când tu ai câștigat 12 milioane, a? Nu vezi ce logică de harpagon ai? Am înțeles, gata, am înțeles. Ai băut cu colonelul Gheorghiade, da, și? Că de băut te observai eu de la început că ești șupit de filoxer. Eu beau cu cine vreau și în primul rând cu cine plătește. Beau cu oameni cu lanț, da, cu oameni cu lanț, nu ca alții care lasă să putrezească sub s-ar dea milioane de lei fără să le uite cu un șpriț. Uite, așa sunt eu. Da, mă rog, lasă să revenim la scopul vizitei mele. Uite că e 11 trecute și eu la 10:30 fix am întâlnire cu colonelul la bodegă la Morărescu. Foarte bine, nu te ține nimeni. Așa. Nu, că mai să spun asta și plec. Azi dimineață am primit o scrisoare de la Hârșova. De la Hârșova? Da, printr-un curier. Nu spun cine, un curier. Uite-o. Cred că cunoști scrisul. Da. Uite-te bine. Da, știu, văd. E scrisul nevestii mie. Așa. Și ce-ți scrie? Păi vezi că asta mă privește pe mine. Da, că mie mi-a adresat scrisoarea. Pe tine personal, din tot conținutul ei, nu te privesc decât 3 cuvinte. Și anume. Așa, da. Meschin. Eu meschin. Bestie. Și zmintit la bătrânețe. Că le-am și subliniat. Asta e. Pardon, stai că mai e încă ceva pentru tine. Dar ăsta nu e un singur cuvânt. E un proverb. Iată-l. De cap să-i fie. Da. Adică să-ți fie de cap. Nu e nevoie să-mi spui de două ori că n-am 2 capete. Știi ce? Mi se pare însă foarte curios că nevastă mea scrie ție asemenea intimități. Da? Uite, vezi, eu nu știam că sunteți în termeni atât de buni. De ce să faci asta? Mie mi se părea chiar că n-a văzut niciodată cu ei bun prietenia noastră. Uite, vezi că un bărbat nu cunoaște niciodată adevăratele sentimente ale soției lui față de prieteni. Asta și e. Da, și cea mai bună dovadă că te-ai înșelat asupra mea, este că în această scrisoare mă roagă să fiu martorul ei la divorț. Singurul martor, da. Și prima înfățișare o aveți? Uite că e mâine. Băi, Mitică, eu nădăjduiesc că nu o să primești această atenție. Nu știu, eu îți spun. Chiar dacă o să ajungem până la divorț. Păi,
Cum o să fii martorei tu, prietenul meu cel mai bun? Și pe urmă, să știi că eu nici nu mă prezint la tribunal. Păi da, eu n-am dat divorț de ea. Da. Cine a dat, ăla să se ducă. Domnule Dragu, asta te privește pe dumneata. Eu am venit numai așa, am un mandat din partea soției dumitale și te asigur că voi ști să o servesc. Și... Da, mi-am făcut numai datoria și te înștiințez. Ca să fie și această chestiune lichidată între noi, prietenia s-a lichidat. Da, s-a lichidat. Nu mai rămâne decât să te salut. Așa că... Mai Mitică, te salut. Băi, Mitică, tu voi... După nevastă, după copil, după reputația mea de om de treabă, s-a dus și cel mai bun prieten. Ducă-se și ăsta, dacă are părerea asta despre mine. Acum că am rămas numai cu scrisul, ia să vedem unde rămăsesem. Acceleratul 109 avea în ziua aceea 30 de minute întârziere din cauza apelor care veniseră mari și slăbiseră podurile, în special podul de la Bănănăi. Ia uite, frate, și adineauri nu mai știam de ce am adus vorba de podul de la Bănănăi. Păi sigur că da, fiindcă din cauza întârzierii până l-am trecut, că era șubred, m-am ciocnit cu mărfarul 105 la Coțești și am avut accident. A fost ultimul meu drum pe locomotivă. Și de atunci trenurile mele le-au condus alții cu brațele întregi. Dacă termin capitolul ăsta, am terminat și cu cartea. Ce păcat că fata mea nu e să-i dictez. Cine mai e? Om bun. Om bun? Domnul Nacu, păi de ce mă păcălești, domnule Estime, că e om bun? Poftim, te rog. No, nici în glumă nu trebuie să spui așa ceva. Dumneata nu mă cunoști încă sub adevăratul meu aspect interior. Mă cunoști și mă judeci după opinia publică, adică după aceeași opinie publică care te-a ostracizat și pe dumneata acum, pe degeaba, și te-a pus gratuit la zidul infamiei. Pe mine? Da, pe dumneata și... Cu ce ai greșit dumneata față de oraș? Cu nimic. Ai avut norocul să câștigi 12 milioane la loterie și puteai să câștigi oricare altul în locul dumitale, că nu numai dumneata ai avut los cumpărat și ai jucat la loterie, nu? Cu mine a fost cu totul altceva. Eu am avut sistemul meu. La loterie nu există sistem, există numai noroc și l-ai avut dumneata, să fii sănătos. De când ai câștigat însă, toți te urăsc și te invidiază. Singurul om care a rămas indiferent din tot orașul la schimbarea dumitale materială am fost eu, fiindcă eu nu-mi schimb părerile despre un om în legătură cu banii pe că îi are sau nu îi are în buzunar. De aceea am venit astăzi din nou la dumneata, așa cum am venit și altă dată și ceva mai mult... Am venit în aceeași chestiune. Care chestiune? Chestiunea copiilor noștri. Eu cred că această chestiune nu mai este actuală, domnule Nacu. Da, păi am intervenit încă de acum o lună, așa cum m-a tăiat pe mine capul și fata mea a înțeles că trebuie să renunțe la gândul că ar putea să devină vreodată soția omului pe care îl iubea. E bine, eu nu am putut avea același succes pe lângă fiul meu. Cum a ajuns la București, a stricat Logotna, dând cu piciorul unei imense averi și unei situațiuni sociale excepționale. Vedeți? Și dumneavoastră spuneați despre el data trecută că e un ticălos. Da, recunosc că am atribuit defecte pe care nu le are, fiindcă nu vreau să mint, dragă Manole. Am făcut tot ce am putut ca să împiedic această căsătorie. Și eu la fel. Mi-am stricat și romanul. Și mai eu știu ce am pățit până l-am modificat la loc, fără știrea fetei. Poftim? Da, am rupt inima fetei.
Mă rog, da. Din fericire, când e vorba de dragoste, lucrurile se pot repara foarte ușor. Am primit astăzi o scrisoare de la fiul meu, prin care mă înștiințează că se întoarce acasă, că fără Maria nu poate trăi și că preferă să se sinucidă decât să renunțe la ea. Dar eu nu m-am opus niciodată. Nu, singura mea rezervă a fost că băiatul e copilul dumitale. Da, m-am gândit însă că nici asta n-are nicio importanță. Dintr-un netrebnic, pardon de expresie, că urmezi ideea, se poate naște adeseori un om bun, cum se cade și fără cusur. Atunci poți să-i comunic fiului meu că îi acorzi mâna fiicei dumitale? Păi, cum o să-ți acord eu ceva care nu e al meu? Eu o să-i comunic Mariei cererea dumneavoastră și ea singură o să vă dea răspunsul. Da, știu cât ești de legat de fata dumitale și cât de mult te ascultă, așa că contezi pe dumneata și să fie într-un ceas bun cu scre, Manole. Fie-mă, trebuie să fii sosit acum cu trenul de 11. Mă duc să-i dau vestea cea bună, să trăiești cu scre și așteptăm cât mai urgent. Vorba lui Raete, ce por și cuscrul ăsta. Cuscre, am uitat să-ți spun, în privința zestrei, nu am nicio pretenție și nici nu vreau să avem vreo discuție. Ce are fata de la dumneata e bun avut. Restul nu mă interesează. Nici n-ar putea să fie vreo discuție. De la mine fata nu are nimic și numai restul trebuie să intereseze. Leafa ei de la fabrică. Da. Da, foarte bine. Foarte bine. E în regulă că nu o să cred eu că din 12 milioane pe care le-ai câștigat la loterie o să-ți măriți fata numai la fabrică. Nu, Cuscu, să știi că milioanele le-am câștigat eu și fata se mărită cu ce câștigă ea. Dar apropo, fiindcă veni vorba, dumneata ce zestri dai băiatului? Eu? În primul rând îi dau numele meu, nu? Pe ăla, fără supărare, Cuscre, nu o face nici două parale. Nu știu eu, poate că numele lui să valoreze ceva de aici încolo. Bine. Am vrut numai să-ți precizez că noi, fiul meu și cu mine, nu avem nicio pretenție de zestre. Știu eu că nu pentru noi ții dumneata milioanele alea sub saltea. Facem o căsătorie din dragoste. Din dragoste, da. Așa te vreau, Cuscre. Din dragoste. Din dragoste, dragă Cuscre, Manole, din dragoste. Asta e. Am și Cuscru. Dar ce mai Cuscru? Intră. Ai noroc. Noroc, tovarăș albu. Noroc. Dar ce vânt te aduce pe la mine? Ia stai jos. Stau. Păi, ce vânt să mă aducă? Vânt bun, Neamanole. Atunci e bine. Bine pentru unii și nu prea bine pentru dumneata. Da, de ce, tovarăș albu? Neamanole, să ne înțelegem de la început. Uite, eu am venit aici din propria mea inițiativă. Eu, Vasile Albu, la dumneata Manole Dragu. Foarte bine. De la cheferist la cheferist. Eu mai tânăr, dumneata mai mare și de vârstă și de experiență decât mine. Ia stai. Ai să-mi reproșezi ceva în legătură cu slujba mea? Nu. Cu felul cum mi-o îndeplinesc? Nu, Neamanole, nu. Dumneata ești și ai să rămâi între noi ca un exemplu de muncitor și de salariat model. Păi atunci... Neamanole, cu dumneata cred că nu e cazul să fac multe ocoluri în vorbă. Păi te poftesc chiar. Cu mine să mergi drept la țintă. Tocmai. Uite de ce am venit. Și te rog să mă crezi că m-am gândit foarte bine înainte să fac demersul ăsta, care, repet, e din propria mea inițiativă. De o lună de zile, de când norocul te-a făcut om bogat, m-am gândit că dumneata nu mai ai nevoie de postul de magazionier șef. Cum? Și de alea câteva mii de lei pe care le primești pe lună. Da, cine ți-a spus că nu mai am nevoie?
Dar eu și astăzi, ca și până acum, trăiesc numai din leafa mea? Și cu cele 12 milioane pe care le-ai câștigat, ce faci, neamanole? Când ai atâtea parale, când ai muncit o viață întreagă, așa cum ai muncit dumneata, nu-i păcat să te mai ostenești la vârsta dumitale pentru câteva mii de lei pe lună. Asta e. Câteva mii care altul i-ar prinde foarte bine și i-ar ușura din greutățile pe care dumneata nu le mai ai. Uite, Marinescu, ajutorul dumitale, are 5 copii. 5 copii. Dacă ți-ai dat demisia din slujbă și ar trece el în locul matale, diferența de salariu de 2000 de lei ar fi foarte binevenită și pentru el și pentru familia lui. Bine, dar eu mai am un an până la pensie. O să ai mai mică câteva stele pe lună. Ce înseamnă asta la dumneata? Dar nu e vorba de câteva sute de lei acolo, mai mult ori mai puțin. Dar slujba e viața mea, e puterea mea. Dar e singurul meu ajutor moral pe lumea asta, afară de fetiță. Neamanole, înainte de a veni la dumneata am vorbit și cu Tudea Maria. A vrei cu ea? Da. Și ea ce a zis? M-a îndemnat să fac demersul ăsta. Da, și m-a asigurat că, așa cum te cunoaște, nu o să-l fac degeaba. A spus ea așa ceva? Da. Atunci eu nu mai am nimic de adăugat. Locul meu e liber. Dați-mă afară când vreți. Nu așa, Neamanole. Asta nu o să o facem niciodată. Păi atunci ce vreți? Să-ți dai dumneata demisie. Eu? Da. Gestul să vie de la dumneata. Și o să fie un gest frumos, te asigur. Vreau să zic că din cauza bogăției astea, după toate câte le-am pierdut până acum, trebuie să-mi pierd și slujba. Unicul meu mijloc de existență. Ai, măi, Neamanole, nu mai fi amărât. Faci un lucru demn de dumneata și de toată viața dumitale de până acum. Și îl faci fericit pe Marinescu și pe cei 5 copii ai lui. 6. Că m-am întâlnit aseară cu nevastă sa și mi-a spus că s-a îngrășat, fiindcă al 6-lea este pe drum. Păi atunci, în cazul ăsta, o să trebuiască să-l botezi dumneata. Bucuros numai să am bani de scutece. Grija asta să am eu. Tovarăș Albu, Da. înainte de a pleca, să ții minte de la mine o vorbă. Niciodată n-am fost mai bogat decât atunci când eram sărac. Haidem să anunț demisia. Îți mulțumesc, Neamanole. N-ai de ce. Ce rol mai joacă la un bogat și un mof ca asta? Bună ziua! Bună ziua, de Maria. Dar unde mi-e pe tata, nene Albu? Mă ia așa la plimbare să mai stăm de vorba amândoi, că nu ne-am mai văzut de aseară. Bine faci că le mai urnești un pic din casă, că de câteva timp tata nu mai știe decât slujba și casa. Ei, acum nu o să mai rămâi decât casa, că de slujbă o să mă cam las. Da? Ei, casa și romanul, tată, nu uita. În câteva zile, dacă nu mai ești preocupat de nimic altceva, îl putem termina. Păi eu am și început să mă gândesc la volumul al doilea. Și după trenurile mele, pe care am circulat 3 sferturi din viață, ăstuia o să-i pun titlul Scaunele mele, pe care o să stau ultimul sfert care mai mi-a rămas. Într-un ceas sunt îndărât. La revedere. La revedere, tată. La revedere, nene Albu. Cine e? Puiunacu. Cine? Puiunacu. Bună ziua, domnișoară dragă. Bună ziua, domnule Nacu. Te rog să mă ierți că te deranjez, dar vreau să vorbesc neapărat cu tatăl dumitale. Tata nu este acasă. Tatăl meu mi-a spus că acum o jumătate de oră era aici. Acum 5 minute a ieșit în oraș. Dar de unde știa tatăl dumitale că tata e acasă? A fost aici? Domnul Nacu? Da, bineînțeles. Fără știrea mea și mai puțin fără autorizația mea. Nu știam că domnul Nacu a fost aici și chiar mă surprinde această vizită. Domnul Nacu și tatăl meu nu au nimic comun. Ba da, ne au pe noi, copiii lor, dacă ne mai putem numi copii la vârsta noastră. Pentru ei suntem tot copiilor la orice vârstă. Dacă doriți, puteți să luați loc. Tata trebuie să se întoarcă dintr-o clipă într-alta. Da, mulțumesc. Nu am nimic special de vorbit cu domnia sa. Îmi pare chiar mai bine că te-am găsit pe dumneata în locul lui. Putem vorbi mai deschis și mai fără menajament. Menajamente? Dumneata și menajamente? Nu ești obișnuit cu așa ceva când e vorba de o femeie. Domnișoară, dragul, n-am nicio clipă intenția să discut cu dumneata despre chestiuni definitiv închise între noi. Am venit numai ca să pun la punct un penibil echivoc în legătură cu noi amândoi.
Între noi amândoi nu mai există de mult niciun fel de echivoc. Așa am crezut și eu până astăzi, până acum un ceas mai exact. Când, sosind de la gara, am fost înștiințat de tatăl meu că în urma venirii sale oficiale ați binevoit să-mi acordați mâna dumneavoastră. Ce? Eu? Da, așa mi s-a comunicat. Ori eu n-am avut nicio clipă intenția să aspir la această deosebită favoare. Nu am autorizat pe tatăl meu să ceară mâna nimănui și cu atât mai puțin pe a dumitale. De ce cu atât mai puțin? Pentru că acum o lună, înainte de plecarea mea în București, la examene, totul a fost limpede și definitiv lichidat între noi. Nu ți-am făcut niciun fel de reproș, recunoaște. Asta ar mai fi lipsit. Totuși, aș fi avut dreptul să ți-l fac? Tot dumneata? Numai eu, fiindcă numai eu știam ce era între noi. Mai mult decât am știut eu, e adevărat. Mai mult decât aș fi putut vreodată să-mi închipui. Mai mult decât oricare fantezie ar fi putut să imagineze. De ce m-ai mințit? Cum ai putut să mă minți în halul ăsta? Ce ți-am făcut ca să merit minciuna și bătaia ta de joc? De ce nu m-ai spus adevărul de la început? De ce m-ai lăsat să te iubesc și să cred în tine? Ce adevăr ți-am ascuns eu ție? Eu ți-am spus de la început tot. N-ar fi fost nimic dacă mi-ai fi mărturisit că ai iubit pe altul înaintea mea. Ce-am făcut eu? Poate că aș fi acceptat și copilul dacă îmi mărturiseai cinstit că l-ai. Care copil, omule? Copilul tău. Te iubeam atât încât ar fi putut să devină copilul nostru. Ascultă, puiule, eu cred că ție ți-a zdruncinat trenul creierii și nu mai știi ce vorbești. Când ai făcut tu copil cu mine? Că mă faci să vorbești și prostii, zău așa. Atât de mult aș fi vrut să fie al meu. Ai decât să-l înfiezi în cazul ăsta. Din partea mea ți-l fac cadou. Dacă nu-ți ajunge unul, îți mai fac roșii de altul. Decât Maria, vrei să ai o creșă întreagă. Nu mai glumi, Maria. Crede-mă că nu mi-a fost deloc ușor când am primit scrisoarea. Ce scrisoare? Cum ce scrisoare? Te pomenești că ți-a scris copilul înainte să se nască. Iar glumești? Nu știu, în ajunul plecării tale la București ți-am trimis o scrisoare prin frate meu prin care te rugam să vii în port la debarcaderul vechi ca să stăm un sfert de ore de vorbă în legătură cu viitorul nostru. N-ai venit. A doua zi de dimineață, cu trenul de 5, ai plecat la București și, drept răspuns la scrisoarea mea, peste o săptămână te-ai logodit. Păi oricine în locul meu făcea la fel după scrisoarea pe care am primit-o. A fost atât de limpede, de brutală, de definitivă. Ce mai? N-ai înțeles tu bine. Eu am vrut să-ți dau puteri de viață nouă, fiindcă știam că pleci, că ne despărțim. Bun, de acord. De ce te miri atunci că te-am ascultat și că am vrut să încep o viață nouă și m-am logodit? Așa cum m-ai sfătuit în scrisoare. Nu ți-am scris niciodată așa ceva. Nu știi ce vorbești. Eu nu știu ce vorbesc? Scrisoarea ta însă cred că știe. Uite-o, poftim. Recunoști, cred că este scrisoarea ta. Da. Da, e scrisul meu, într-adevăr. Îl cunosc doar dintr-o mie. Dragul meu, nu îți scriu mult, dar vreau să scriu foarte limpede, nu mai pot nici să te mint, nici să te amăcesc. Maria, ce este? Nu te simți bine? Stai puțin, te-ai făcut palidă. Scrisoarea pe care mi-a dictat-o tata la roman. Tata. Să facă tata una ca asta. Maria, ce s-a întâmplat? Eu nu mai înțeleg nimic. Eu însă am înțeles tot. Iartă-mă, puiule. Iartă-mă și du-te. Du-te, te rog, acum. Păi cum să te las? Te explic eu tot, însă acum nu pot. Hai, du-te, lasă-mă singură, te rog. Maria. Peste o jumătate de ceas așteaptă-mă în port, la debarcaderul vechi, acolo unde trebuia să ne întâlnim când ai plecat. Avem de vorbit lucruri serioase, amândoi. Hai, du-te, te rog. Bine, du-te. atunci peste o jumătate. Da. Tată. Tată, cum ai putut să faci una ca asta? Tu. Așa. Din 1933 vreau să mănânc și un cataif. În sfârșit, astăzi, fiindcă mi-am dat demisia din slujbă, mi-am văzut și eu visul cu ochii. Frișca de vis. Așa. 150 de grame de parizer și 100 grame cașcaval. Pe la 12 milioane nu m-a ținut cureaua să iau mai mult. Maria! Unde ești fata, tati? De ce cu biletul ăsta?
Iată, astăzi nu vin la masă și poate n-am să mai vin multă vreme. Păi, Ionacu, a fost aici și am aflat tot. Nu te judec și nu te condamn. Plec la central la București, unde știi că fabrica vrea să mă trimită de mult și unde n-am plecat ca să nu te las singur. Acum însă nu mai ai nevoie de mine. Nu mai am nevoie de ea. Ești cu banii dumitale, Maria. Postscriptul. Am luat manuscrisul să termin de transcris. S-a dus și fata. Adică tot. S-a făcut și unul, domnișoară Țestoșescu. Ar cam trebui să mâncăm, nu? Nu ești de părerea mea? Dar ce te-ai băgat așa toată în garsonieră? Dormi. Acum că am rămas noi cu o broască țestoasă care mi-a venit în curte, tot se cheamă că nu sunt singur. Ia să punem și mâncarea la gătit. Astăzi stăm cam prost cu meniul, domnișoară Țestoșescu. Avem numai un ou pentru amândoi. Păi de drăguț, ce să-ți fac? Cine te-a pus să nimerești din tot orașul ăsta tocmai la mine în curte? Uite, și să mă găsești și singur cuc pe lume. Cucul și broasca, cam fabule de-alea. Dar ce vorbești? Ce faci? Simțiști tutun și ai scos capul. Se vede treaba că ești damă mai netate dacă îți place să fumezi. Dar vorba e, ce-ți dau eu acum la prânz de mâncare? Păi mușcatele nevestite de zestre din pivniță le-ai mâncat pe toate. Văd că leandrii nu-ți plac. Acum să te văd la găoacea de ou cum te prezinți. Păi are calciu și e bună de întărit la zeghia aia de o ai pe spate. Ce-ar fi, mă, să fii broscoi și eu să-ți dau zor de 2 luni de când te am în pensiune cu domnișoară Țestoșescu. Păi la voi, la broaștele astea țestoase, toate sunteți muieri. Numai broaște și iar broaște. Nea Manole! Nea Manole! Care ești, mă? Eu! Care tu? Eu sunt, dar nu mă știi dumneata, că nu mă cunoști. Mușcă câinele? Păi cum o să muști, bă, dacă n-am? Hai, vină încoace. Nu viu, că mi-e frică să-mi fie turbat. Bine, atunci spune ce vrei. M-a trimis tăticu și a spus să veniți imediat la gară la depou. La gară la depou? Dar al cui ești tu? Sunt al lui Stanciu și e să veniți acum imediat, cu mine. Bine, stai că viu. Așteaptă-mă la poartă. Mă scuz că te întârzi puțin cu masă, domnișoară Țestoșescu, dar când e vorba de gară, eu mă duc a trenul, așa să știi. Acum că am reușit să-l facem să plece, vă mărturisesc că sunt foarte emoționată. N-am mai intrat acasă pe ușa din dos și pe furiș de pe vremea când eram copil și mă simțeam vinovată de ceva. Puiu, Gogu, da. Ați văzut cum a slăbit tata? Nu știu, Maria, poate n-am putut să-l văd eu bine pe fereastră când a ieșit. Dar nu mi s-a părut mai slab decât îl știam. Acolo cum nate, dar e slab mort. Da? A slăbit averea rău. Cel puțin 1 kilogram a slăbit de fiecare milion, ascultați-mă pe mine. Manolie, e în adevăr foarte schimbat. E foarte, mai ales în lunile astea 2 de când ai plecat dumneata la București. A ajuns de nerecunoscut. De-aia ți-am scris, du-te, Maria, să te rog să vii. Da, ai făcut foarte bine, îți mulțumesc, nene Albu. Uite, casa a rămas aproape goală. Fiindcă vinde tot timpul tot ce poate. Lucruri din casă, haine. A vândut și salteaua de lână. Și acum doarme numai pe somier. El mi-a spus. Probabil că face așa să nu mai creadă lumea. Bogat, știu eu. De fapt, așa sunt toți zgârciții, Maria. Nu se poate, Gogu, nu pot să cred, oricât ar fi devenit de avar. Uite, mintea mea nu poate să admită că banii l-au robit într-atât. Și eu sunt de aceeași părere cu dumneata.
E ceva la mijloc, există un mister în viața tatălui dumitale. Afară de cazul, iartă-mă, te rog, că o spun, când ar fi vorba de o boală gravă de nervi. Cum? Doctorul Pavel mi-a spus că asemenea cazuri sunt destul de dese. Să sperăm însă că nu este cazul cu socrul meu. Exclus, tata nu poate să fie nebun. Dar totuși ce e cu el? În toate mințile tot nu putem spune că este. Tu nu vezi ce e în casa asta, tu nu te uiți? Maria, uite, tot ce a făcut de când a câștigat la loterie nu e o atitudine de om normal. Știu, nu știu voi cum totuși să refuz să cred că tata și-a pierdut mințile, ar fi îngrozitor. Uite ce mănâncă! Uite un ou! Da. În ce haie mănâncă! Pe un petec de jurnal! A vândut și fețele de masă. Ia uite ce pâine frumoasă se face acum la noi în oraș. Asta nu-i pâine, e o broască țestoasă. Broască țestoasă? Da. Studia, Maria. Chiar în seara plecării dumitale a găsit-o intrată în curte pe sub poartă. Tatăl dumitale trebuie salvat în orice chip, chiar și de bogăție, dacă o să fie cazul. De-aia ți-am scris și te-am rugat să vii. E un mister la mijloc. De când a câștigat la loterie, cu el s-a petrecut mai mult decât o schimbare. Absolut de acord. Acum 2 luni când am plecat de acasă am fost convinsă că n-am să mă mai întorc niciodată aici. În clipa aceea am simțit că tata nu mai există pentru mine, că un anume gest pe care îl făcuse și pe care n-am să-l divulg niciodată a pus pentru totdeauna între mine și el o stabilă de netrecut. Totuși când m-am căsătorit la București l-am înștiințat și pe el, împotriva voinței mele. Apoi am primit scrisoarea dumitale și din cele câteva rânduri pe care mi le-ai scris am înțeles că nu mai aveam dreptul, pentru motivele mele personale, să mă socotesc ca și orfană de tată. Da. De aceea, cu primul tren, am venit aici. N-aș vrea să fi venit degeaba. Vezi cine e, puiule? Da, cine e? Eu sunt cu animalul, eu, Raită. Poftim, domnule Raită, poftim. Bună ziua! Să rămână, Maria. Lume nouă. Mai venit și bucureștini pe la noi, bravo, felicitările mele călduroase pentru fericitul eveniment și să nu mă uitați la botez. Mulțumim. Dar conul Manole nu e acasă? Nu, pentru un moment tata lipsește, domnule Raită. Dar ce aveai cu el? În orice caz ceva de bine, nu de rău, madame Nacu. Ce anume? Ce să fie așa, i-am adus o veste bună. O atenție din partea orașului, a prietenilor și a admiratorilor săi. Ce fel de atenție? Păi, da, îmi pare foarte bine că, găsind aici mai mulți membri din familie, pot să vă comunic dumneavoastră mai întâi rostul vizitei mele oficiale. Da, că dacă am înțeles, să mai calc o dată pragul acestei case, am făcut-o numai în calitate de vizită oficială. Da, ia loc, domnule Raită. Nu, mulțumesc, nu, lăsați că nu iau loc, sunt grăbit, am venit chiar cu birja. Auzind adineauri la bodegă la Tarapana că bietul conul Manole și-a vândut din cauza sărăciei tot ce are, colonelul Gheorghiade, care este cel mai de suflet din oraș, colonelul Gheorghiade este, a propus să facem o listă de subscripție publică și să-l ajutăm pe bietul conul Manole cu ce ne lasă punga pe fiecare. Nu e așa? Așa că, uite, nu putem noi pârliții să lăsăm un arhimilionar să moară de foame. Așa că i-am strâns cu toții, conform semnăturilor de pe această listă, suma de 19, adică de 19 lei, da, pe care vă rog să-i primiți și să-mi dați cuvenita chitanță de descărcare. Îți mulțumesc, domnule Raită, în numele tatălui meu și te rog să comunici și prietenilor dumitale, care la un pahar de vin au avut această frumoasă inițiativă, toată recunoștința lui. Iar pentru osteneala dumitale, uite, 2 poli din partea familiei. Doamnă, pardon, vă rog, nu, vă rog, eu nu sunt comisionar, vă rog, și vă rog să nu mă jigniți, eu n-am jignit pe nimeni. Domnule Raită, cum ai putut să te predezi la o răutate ca asta? Tocmai dumneata, cel mai bun prieten al tatei? Dumneata cu care am împărțit o viață întreagă de lipsuri și de tinerețe? Ce ți-a făcut dumitale tata? Ce ai împotriva lui ca să te porți așa cu el? Eu nu am nimic. Ce mi-a făcut, mă întrebați, da? Ce mi-a făcut? M-a mințit doamna asta, m-a mințit într-un mod laș. Tata? Da, m-a mințit pe mine, singurului prieten. Îmi spune dumneata dineauri și asta m-a durut. M-a rănit până în fundul adâncului meu. Și cu ce te-a mințit, domnule Raită? Parcă poate să-l înțeleagă cineva. În ziua când s-a tras clasa a 5-a loteriei și când a câștigat lozul cel mare, am dat o raită pe la el, ca să-l întreb dacă și-a luat lozul. Da, și? Și dumnealui, cu o mutră perfidă, că nu pot să-i spun altfel, pe care n-am să-i o iert niciodată, mi-a spus că nu și-a mai luat lozul, că n-a avut ce să-l ia și că s-a lăsat definitiv de jucat la loterie. Eu, eu, intelectual, în materie de prieten, l-am crezut și nu numai atât.
Dar văzându-l cât de încăpățânat este și că nu vrea să se ducă la Tarapana să ceară lozul pe cont, m-am oferit să mă duc eu. Da, doamnă, eu să mă duc la colectură și să-i iau. Pe contul meu, doamnă, pe garanția mea. Te rog, va să zic că în ziua tragerii, tata ți-a spus că nu are lozul cumpărat. Da, și s-a jurat, mi se pare. Ei, și atunci când am auzit, m-am dus buzna la Morărescu, i-am explicat situația, domnule Morărescu, zic, uite așa, i-am spus că dacă n-are încredere în Manole, le garantez eu, el că nu, în ziua aceea îi făcusem un mare serviciu și mi-era obligat, bine, că l-am scăpat de la... Și Morărescu zice nu, m-a refuzat. Da, net, nimic, gata. Mi-a spus că nu dă lozul pe cont, că Manole e insolvabil și că garanția mea este și mai nulă. Și atunci, ce să mai îmi vine? Pe scurt, care a fost rezultatul? Conul Manole a câștigat lozul cel mare la loterie, prin urmare avea lozul în buzunar când m-a lăsat să mă duc pentru el la râmătorul ăla ca să mă umilească și deci și-a bătut joc de mine. Și cine și-a bătut joc de mine? Tatăl dumitale, doamnă. Da, prietenul meu cel mai bun. Ori asta eu n-am să o iert niciodată. Niciodată, vă rog. Da, dumneata. Nimic. Dumneata e comunicat lui nenea Manole că Morărescu refuză să-i dea lozul pe cont. Sigur, dar am venit împușcat la el. Nene albă. Și tata ce a spus când auzi? Ce să spun? Am mers cu perfidia înainte. Dă-l dracului de loz, a spus. Îmi pare bine că nu mai joc, fiindcă de fapt eu nu joc pentru mine. Joc ca să scap de gura nevestii. Să știi că mamei i-a spus cu un ceas înainte că are lozul în buzunar. Păi l-avea, pe asta e că l-avea. Și atunci de ce ți-a spus dumitale că nu l-are, domnule Raită? De ce? Cum de ce? De Michel. Da, ca să se ascunde de mine în cazul când câștigă. Nu e așa, nene Raită, nu e așa. De dumneata s-ar fi putut să se ascundă numai când pierdea. Câștigând ar fi știut tot orașul, așa cum a și știut, fiindcă toată lumea știe că de 10 ani joacă același număr, 5 de 6. Știu, după cum vezi, chiar și eu, deși eu nu joc la loterie. N-avea niciun rost să te mintă, domnule Raită. Doamnă Maria, dar m-a mințit. Dovada categorică este că a câștigat. Eu cred că tata nu te-a mințit. Adică cum, n-avea lozul în buzunar? Da, nu l-avea. Și cum a putut să câștige lozul cel mare fără să joace la loterie? Dumneata, după ce nea Manole a câștigat la loterie, nu l-a întrebat pe Morărescu cum se face că n-a vrut să-ți dea pe cont exact lozul care a câștigat? Cum să-l batea, l-am întrebat. Și ce ți-a răspuns? Tâmpitudini de-ale lui, ce să-mi răspundă? Că eram, pardon de expresie, beat și că nu m-a luat în serios, știind că lozul îl luase conul Manole de dimineață. E ceva suspect aici, Maria. Și cred că am pus mâna pe capătul firului care o să ne ducă la lumină. Nu sunteți de părere să mă duc eu să vorbesc cu Morărescu? Nu, puiule, asta am să o fac eu. Uite, eu dacă stau și judec mai adânc, și mie începe să mi se pară curios. Ba are, ba n-are, ba a avut și lipsește, ba nu l-a luat și l-avea. Uite, da, domnule Raită, mi se pare ești cu birja la poartă. Da, el nu face nimic, poate să mai stea, birjarul doarme pe capră de când am venit. Probabil că acum au adormit și caii, așa că nu marchează nimic. În orice caz, plătește comitetul de la bodegă că ei m-au trimis ca să-și bată joc de bietul Manole. Uite ce te-aș ruga eu pe dumneata, domnule Raită. Întoarce-te la bodegă și spune-i domnului Morărescu că aș vrea să-i vorbesc între 4 ochi. Nu trebuie însă să știe nimeni că mă aflu în oraș. Eu sunt la dispoziția dumneavoastră cu cea mai mare plăcere. Spuneți-mi numai unde și la ce oră să vin. O să-ți spun pe drum, fiindcă ieșim și noi cu dumneata. Puile, ne revezim până la tine să-ți vezi părinții. Birja mai e la dispoziție. Mulțumesc, ne ducem pe jos și ocolim centrul să nu ne vadă nimeni. O să stabilim împreună cum procedăm, nene albule. Bine, Duduie, Maria, bine. Haidem atunci. De-al minte trebuie să se întoarcă și tata de la gară, unde l-am trimis degeaba, săracul. Orice i-ar spune Stanciu nu poate să-l țină prea mult. Uite, nici măcar oul nu și l-a mâncat. Haidem, nu, domnule Raită, nu prin față, ieșim pe unde am intrat, pe ușa de la bucătărie și pe urmă pe portița din dos al grădinii. Cunosc drumul, lăsați că nu Haidem. N-am înțeles nimic din ce mi-a spus Stanciu. Putea să mai aștepte să nu mă chime pe o vreme ca asta la gara. Frig. Frig al dracului, domnișoară Testoșescu. Ia să pun eu niște lemne pe foc. Să facem puțină căldură. Așa. Și după aia să ne ocupăm și noi, domnișoară Broscărescu, de masa noastră. Da. Că nu vreau să mănânc o răscop nici mort. Cleios. Da, el am și scos când am plecat. Cine e? Mistulcea. Mistulcea?
domnișoara Dobrinotescu. Da, pe cine căutați dumneavoastră? Pe dumneata, Coane Manole. Te deranjezi? Da, nu faci însă nimic. Poftiți, poftiți. Da, mulțumesc, mulțumesc. Da, spuneți și mie cu ce vă pot servi. Coane Manole, ai tot dreptul să nu mă mai ții minte. Doar am lipsit 15 ani din Tulcea. Ale vieții valuri și cu 17 pe care aveam când am plecat, am și eu 32 de ani acum. Ce rol joacă vârsta când inima îți rămâne tânără? Sigur, mai prost e când ți se pare că ești tot tânăr de ani și inima îți devine cord și în loc de dragoste o tratezi cu iod. Vrei să-ți fac complimente, Coane Manolică? Tot așa ai rămas, cum te știu, cochet să tragă femeile de dumneata. De mine? Vai de capul meu. Una singură a tras de mine toată viața și tocmai acum la urmă s-a rupt frânghia și am căzut pe spate amândoi. Eu aici și ea tocmai la soacră mea la Hârșova. Știu că te-a părăsit soția și copiii și prietenii și toată lumea. Știu tot, Coane Manolică, tocmai de aceea am venit la dumneata când am auzit că ești singur și părăsit de toți. Și mă rog, dacă nu vă supărați, aș putea să am plăcerea să mă amintiți cine sunteți dumneavoastră? Miss Tulcea 1930, cea mai frumoasă fată din localitate. Stai că mi-aduc aminte. Păi ești fata Bălășoai de pe bulevardul Neatârnării. Păi vezi. Bată-te să te bată. Păi acum mi-aduc aminte foarte bine când te-a ales ăia misă discutare de aia, nu? Păi nu ți-a cântat muzica militară când te-au condus la gară să pleci la București să te aleagă Miss România? Uite, Coane Manole, pe mine nu mă interesează că mă mai ții minte ori nu mai ții dumneata minte. Eu știu numai atât, că aveam 17 ani. Păi da, și cu 19 care au trecut vine va să zic că 36. Nu 32 cum greși și adineauri. N-are importanță un an, doi mai puțin. Principalul este că din clipa în care te-am văzut m-am îndrăgostit de dumneata. De mine în persoană? Vezi de treabă, domnișoară. Îți jur, Manole, îți jur pe viitorul meu, fiindcă trecutul nu mai vreau să mi-l reamintesc. Și dacă viața mea până astăzi este așa și a fost așa cum a fost, cea mai mare parte din vină o porți tu, Manole. Eu? Păi, da. În ce scop eu stai? Fiindcă iubindu-te pe tine și știind că nu o să ne mai putem întâlni niciodată, cum am ajuns în capitală, nu m-a mai interesat nimic. Până într-o seară când a venit la noi un petrolist din Ploiești. Și ce să-ți mai spun? Petrolistul m-a cerut imediat în căsătorie și am acceptat. Foarte bine. Până într-o zi, când n-am mai putut suporta traiul cu el și am fugit la o prietenă, la Miss Șimleul Silvaniei, care era logodită cu un însurat și luase un apartament de o cameră și acces la intrare pe General Angelescu. Îți jur, Manole, dragă, pe apendicita mea că m-a durut și trebuie să mă operez, cum îmi dai dumneata ce-mi trebuie, că nici o clipă nu m-am gândit că logodnicul ei o să se amorezeze de mine și a spus că se sinucide dacă nu-l iau și ca dovadă că nu glumea, a luat într-o seară 26 de pastile de somnolin și le-a pus în buzunarul vestei, astfel că am fost forțată să-i acord un am înțeles. Nu întrerupe, te rog, că îmi pierd succesiunea, că-și tocmai asta vreau să-ți spun. Și am fost foarte izbită când am auzit de toate nenorocirile care au căzut pe tine. Și atunci mi-am zis, Cleo, ești datoare să te duci lângă el spre a-l ierta de tot ce ți-a făcut și a-i face o viață fericită. Nu mă întrerupe, te rog, că ce vreau să-ți spun? Ce vreau să-ți spun? Eu nici nu mă gândesc să vă întrerup. Da, fiindcă veni vorba. Ce? Aș vrea să știu dacă mai aveți mult, că mâine la prânz am o treabă în oraș. Nu, a două cuvinte, mea, dragule. Eu mă duc acum acasă, iau o birjă, îmi iau geamantanul cu strictul necesar și într-o jumătate de ceas sunt aici. Cum aici? Că mă instalez la tine chiar de astăzi, Manole. Uite ce este, domnișoară, eu... Manole, să nu-mi spui mie ce este, să-mi spui ce va fi și ce-a fost, să uităm. Vino la mama, să-ți dea un puțin, mano. Miros un pic a țuică, să știi, dar nu-i nimic. Trebuie să te obișnuiești că fiartă, e grozavă, Iorno. Stai, numai un moment, te rog. Vreau să spun că eu, până la ceasul ăsta, să știi că n-am mâncat încă nimic. În schimb, am înghițit până peste gât. Hai, dă mama de seară un bicar bun. Uite ce este. Mama să facă bunătatea și să-și găsească alt copil de fiat. Că eu sunt gloabă bătrână ca să mai dau mintea copilor de acum încolo. Așa că te rog să... Eu te rog să știi pe ce aur marcat ai pus mâna. Manole! Asta-mi trebuia. Manole, retrage-te imediat că te trăsnesc cu puii. Deși m-am chinuit să-i aduc de la Hârșova până aici vii, ți-i omor în cap. Și dumneata, ieși afară imediat. Znameni,
De sărutări țarde? Pardon, doamnă, nu te cunosc și dacă trebuie să iasă cineva din casa aceasta, aceea ești neata, eu sunt aici în casa mea. În ce? În casa cui ești? În casa prietenului meu, care este și casa mea. Asta e casa mea de zestre și ești mai repede din ea până nu-mi ies din sărit. Că de ce o lași pe femeia asta să mă insulte? Micuță, dragă. De curiozitate ca să văd ce zice. O să vezi tu acum ce zic, mizerabile. Îmi pare rău că n-am adus curcan de la Hârșova ca să ți-i nimicesc în cap. Ieși imediat, vrei să ai din casa mea, că acum fac ochiuri românești din tine. Lasă, du-te, mamă Mis, că nu vreau să ne facem de râs și mai vorbim noi pe urmă despre ce mi-ai propus adineauri. Peste un ceas vină la Bumbulică la cafetărie. Du-te. Ce ți-a propus, adineauri? Tăune, bătrân. Ți-a propus probabil să o iei de nevastă, nu? Eu cred și eu, dacă sunt becher. Da. Am și eu partidele mele. Nu ți-e rușine, Șandra mea bătrână, să-mi spui mie asemenea cuvinte în față? Ai partidele tale, ai? Ai uitat pe semne că eu sunt partida ta de 30 de ani? Tu ești o partidă pierdută. Ai părăsit domiciliul conjugal de acum 3 luni. Ai dat și divorț. Da, dar uite că s-a respins acțiunea, fiindcă n-am avut motive legale. Așa că am fost, sunt și voi fi până la moarte nevasta ta. Acum ai motive legale. M-ai prins în flagrant de la, cum îi zice, ca la teatru, delict. Și unde ai găsit, nenorocitule, bleazna asta? Unde? Unde? În trecutul meu istoric. Dacă vrei să știi, a fost Mistulcea, da, și mă iubește de 19 ani. Ce știi tu, habar? De când am adus eu cu trenul spre petrolistul din Ploiești și s-a enervat silvicultorul și le-a dat protopopul șareta ca să se joace de-a cai în șopron. Ce știi tu? Și mai mi-a dat și o garoafă pe care o aveam în piept. Ai băut, nenorocitule. Nu mai țuică, fiartă că iarna e grozavă. Ai ajuns să ai și vițiul ăsta. După bani femei, după femei beție. Te pomenești că ai început să joci cărți. Păi sigur că joc, dar nu mai șmendefer, că sunt ceverist. O să-ți pierzi toți banii. Din contră, câștig. Tu nu știi că bani la bani trage? Te-au mâncat frit banii, nu vezi? Parcă eu nu-i mănânc pe ei, suntem chit. Da, cu mine însă nu. Cu mine ai mai multe socotel de făcut. Ce socotel am eu cu tine? Am crezut că în lipsa mea o să-ți vie mintea la cap și să-mi dai mie toți banii pe care i-ai câștigat ca să-i administrezi cum trebuie. Văd însă că în loc să te îndrepți, te-ai smintit și mai rău. Așa că te rog, să-ți iei tot ce ai al dumitale și să pleci imediat din casa mea. Adică șapca și scurta, că altceva n-ai. Da? Da. Bine, ies. Și după ce îmi găsesc un rost de dormit pentru diseară, viu cu un camion ca să-mi iau și mi-a rămas aici al meu personal. Da, ce? N-ai nimic al tău. Nici tu nu mai ești al tău. Ești al ticăloșilor și al banilor. Păi tocmai pentru ei vin cu camionul să iau din ascunzătoarea unde-i țin. Numai într-o birge n-ar avea loc. V-am salutat cu coane, Leonoro. Piei din fața mea. Ia uite, cu plosca de rachiu pe masă. Da, e o ploscă țestoasă. Au! Mișcă! Și mușcă, să știi. Cum simte gurărea în casă, mușcă. Vai de mine. A adus și fiare sălbatice în casă. Nu i-a ajuns muieri. Și ia uite în ce hal de goală a rămas casa de când i-am luat toate lucrurile din ea. Vai de mine. Dacă o fi iarăși vreo femeie, îi jumulesc permanentele. Cine? Eu sunt Madame Nacu, eu. Care Madame Nacu? Ai greșit adresa. Credeam că e fata dumitale, fiindcă o caut de un ceas și nu știu unde a intrat. A venit Maria de la București? Da, a venit cu trenul de 12 împreună cu soțul ei și cu cel mic. Dar nu pot să spun, fiindcă nu vrea să se afle deocamdată că se găsește în localitate. Da, acum înțeleg de ce mi-a telegrafiat să viu și eu cu primul tren de la Hârșova. Cum arată ca măritată cu Anemitica? Cum să arată? E bine, e sănătoasă, e voinică, frumoasă. Dar nu pot să vorbesc că mi-am dat cuvânt. Unde e dus acum? Păi nu știu unde e, nu știu, nu pot să spun ce, nu pot, gata. A fost întâi să-și vadă socrii și pe urmă trebuia să se întâlnească cu Tarapana la Clipici în odăița din fund, dar nu pot să spun că eu i-am aranjat întâlnirea și
Tocmai de-aia îi caut, că am dat o raită pe acolo și nu sunt. Și ia stai, dar mata cu ce ocazie? Păi îți fusei. Mi-a telegrafiat fata să fiu urgent. Fata, da, și pe Manole l-ai văzut? Ființa aceasta nu mai există pentru mine, Nicoare Mitică. Nu-l iert pentru că te-a lasă, poate că ar fi mai bine să-l ierți. Nu, niciodată. Uite, numai dumneata ai mai putea, cred, să-l readuci pe calea cea bună. Să știi că noi, prietenii, nu mai avem nicio putere. Nu-l mai interesează decât banii și bani. Nu mai treci decât pentru ei. Și măcar dacă i-ar consuma, frate, dar îi ține numai așa neatinși ca să-i aibă. Iar el trăiește ca un nenorocit. Lasă-l, nu-l mai compătimi că știe el ce face. Nici nu știi cât poate să fie de perfid sub mutra asta de mironosiță blândă. Ca o albine care se ascunde în lingurița de dulceață. Ce e drept, așa e, cu mine s-a purtat ca un măgar măieri de animal, dar ăsta e adevărul. Că nu știi tot. Nu știți nimeni nimic. Ce? Cu cine crezi că l-am prins adineauri când am picat prin surprindere de la Hărșova? Păi știu eu. L-am prins cu o femeie, dacă vrei să știi, cu animitic. Pe Manole? Da. L-ai surprins cu o femeie? Da. Dumneata? Da. Aici în casă? Popându-se cu ea, cu animitic. Popându-se? Da. Nici nu-mi vine să cred, pe onoarea mea. Păi ce e de crezut? Și nu bănuiești deloc cam cine ar putea fi cu persoana? Trebuie să o fie adus special de la București. El? Păi eu? Imediat ce s-a pronunțat divorțul și o rămâne liber, o ia. Sloile de pe Dunăre primăvara când se sparge gheața. Acum sunt logodiți, știi? Și peste un ceas și-a dat întâlnire cu ea la cofetărie la Bumbulici. La Bumbulici, la cofetărie cu ea? Să știi că dau o raită pe acolo să o văd și eu. E mai bătrână ca mine, deși arată mai tânără. Mai pome. Cum să poate da un om la vârsta lui să mai fie capabil de așa ceva? Duhneațuică ca o povarnă. El? Da, uite, asta mi-a făcut mie domnul Manole al dumitale. Nu i-a spus că m-a dat afară din casă cu copilul de liceu din brațe, că m-a insultat și pe mine și pe toate rudele mele cu câteva sute de mii de lei acolo, că să ne închidă gura, iar acum îmi mai necinsește și memoria în lipsa mea de acasă. Asta am ajuns cu Mitică. Stai. Săracă, nenorocită, batjocorită și cu bărbatul locotit. Stai, nu mai plânge, Coane Leonoro, te rog, eu nu mai plânge. Nu mai pot. De ce să nu plâng? Cât era sărac am fost bună și acum când e plin de bani, eu nu mai fac nici 2 parale. Ce pot să facă bani dintr-un om? Dar ce n-aș fi putut eu să fac din bani dacă era și el om? Că eu l-am pus să joace la loterie. Numai de gura mea a jucat și câștigul era drept să fie al meu. Știu. N-avea decât să-și ia mia care a dat-o pe los și gata dacă era un om cinstit și nu îi se urcau milioane la cap. Nu mai plânge. Dar se vede că așa am fost eu urșită pe lumea asta, numai să sufăr. Să sufăr și să plâng. Nu mai plânge, Coane Leonora, nu mai plânge că mi se rupe inima. Te rog eu, uite, să știi că nu faci să strici ochii pentru un ticălos ca Manole. Stai să-ți dau un pic de apă, că nu scapă. Lasă. Ce? Dau-o încoală, că e rece. O țuică aș bea să spun drept, să mă încălzesc o leacă. Că dăr de toată de fric când aș putea să am 2-3 blănuri pe mine cu banii pe care îi are bărbatul meu. Să spun eu pe altonul meu. Da. Altonul meu să pun pe umeri aici. Ia să ți-l pun așa frumos. Mersi. Așa. Ia. Mersi, Coane Mitică. Dumneata, deși să spun drept, n-am putut să te sufăr până acum. Da? Ești singurul om din toți prietenii lui bărbatul meu care m-ai înțeles și mi-ai ținut de la început parte. Și ai fost cel mai cavaler când ai primit să-mi fii martor la divorț. Hai, vino. Ce? Vino să te pup și să ne împăcăm. Păi nu lăsați că... Să fim prieteni pentru totdeauna. Felicitările mele. Și vorba aia să-ți trească franțuzoica, șefule. Stai. Fiecare cu franțuzoica lui. Ce să-i faci? Bravo, nevastă. Orice aș fi crezut, numai asta nu. Ai vreo pretenție, Manole? Eu, niciuna, dragă. Din moment ce ești o femeie liberă de acum 3 luni, de când ai fugit de acasă, poți să faci ce vrei cu libertatea. E dreptul dumitale. De 3 luni? Ei bine, fiindcă ne-ai prins asupra faptului și noi putem să tăgăduim, află, milionarule, că te înșel cu Miticuță. Păi, dacă mă înșel, tot cum te-am înșelat eu,
Sincerele mele condoleanțe. Eu te-am înșelat cinstit? Așa cum se înșală. Oricum, principalul este că s-au dat în sfârșit lucrurile pe față și nu mai avem nevoie să ne ascundem. Foarte bine. Așa este, miticuță. Sper că nu o să fii laș și să nu recunoști că de 19 ani ne iubim în secret. În orice caz, eu sunt la dispoziția bărbatului dumitale. Nu sunt... Păi deocamdată eu văd că ești la dispoziția ei. Și de ce râzi? Cum de ce râzi? Păi... Dragă domnule Miticuță, cavaler cum te știu eu, sunt sigur că după divorțul pe care de data asta îl dau eu, o să te însori cu nevastă mea. Stai puțin. Treaba noastră ce să facem? Dar divorțul îl dau eu, nu tu. Ba eu am că eu te-am prins întâi și trebuie să-mi dai pensie alimentară, cum mi-a spus avocatul meu la care mă duc chiar acum. Da. Haide, Mitică, să ne ocupăm de viitor, că trecutul nu mă interesează. Și mai întâi și întâi de toate, ce cauți aici? Ce cauți tu în casa mea, Manole? Am venit să-mi fac bagajele. Nu. N-ai să iei nimic din casă până nu vin eu de la avocat, că te reclam la parchet. Vreau să văd și eu ce vrei să iei. Foarte bine. Eu îmi strâng numai lucrurile și când te întorci dumneata le verifici. Te așteaptă cu o toarbă la cofetărie? Nu la cofetărie. Mă așteaptă acasă. Că mă mut la ea, să știi. Mitică, eu mă duc dincolo să mă aranjez un pic. Vei să fii calm, te rog, că vă las împreună. Tu crezi că e adevărat? Ce? Că între mine și nevastă ta e ceva? Păi cum, dragul, să nu cred dacă am văzut cu ochii mei? Ce ai văzut? Pe cuvântul meu de onoare că nu este nimic adevărat și că totul nu este decât o întâmplare nenorocită. Uite, să știi că n-am nevoie de niciun fel de lămuriri. 19 ani de zile am ținut șarpele la sân. Îți mulțumesc de prietenie, dragă Mitică. Dar tu nu înțelegi că nu e nimic. Ce să înțeleg, mă, ce să înțeleg? Acum înțeleg de ce ai fost și supărat pe mine. Erai gelos, mă. Da, gelos că am câștigat la loterie. Ți-era frică să nu suflu pe nevastă mea, fiindcă sunt bogat, asta e. Tu, firește că tu erai interesat direct în cauză și probabil că tot tu ai pus-o la cale să fugă de acasă și să-mi ia și copilul. Ești nebun, omule, ești nebun. Să știi că ești nebun. Ascultă aici, să-ți explic cum a fost. Ascultă-mă un pic, nu te enerva. De câți ani zici că te iubești cu nevastă mea? Eu de 10 minute. Cum de 10 minute? Da, dacă se poate numi a te iubi cu cineva, mă rog, dar de 10 minute și de fapt, ca să fiu și mai exact, am început să mă iubesc cu ea din clipa când ai intrat tu. Va să zic că fiul meu nu e al tău? Dacă tu ai văzut băiat de 14 ani care să se nască complet în 2 minute, atunci... Bă, nu vezi că noi vorbim prostii și suntem oamenii toată firea amândoi? Stai, că băiatul e născut în timpul legăturii voastre și cum a fost și cam lichiat de mic. Acum nu mai este. De când a intrat pe mâna sorăsii la București, l-a făcut om. Învață carte, s-a distins, a luat și un premiu la o revistă literară pentru tineret. Va să zic că scrie? Scrie. Cum scrie și el? Sigur, dar nu gazetărie așa ca mine, nu. Asta scrie literatură, ca tine. Păi și de unde știi tu toate astea, când eu, tatălui, nu le știu? Nu, omule, nu mai mă chinui cu întrebări de-astea meșteșugite. Nu pot să spun de unde știu, dar, mă rog, tot ce pot să spun este că în viața mea nu te-am crezut atât de tâmpit. Păi cred și eu, dacă 19 ani n-am băgat nimic de seamă. Omule, dar tu nu înțelegi că nu e nimic adevărat, absolut, îți jur pe prietenia noastră de altă dată, pe copilăria noastră, nevastă t-a făcut o farsă ca să se răzbune pe tine. Eu n-am făcut decât să... Da, o farsă. N-am făcut decât să mă pretez 10 minute la farsa nevestitii și să nu o contrazic. Era amărâtă, plângea din cauza ta. A fost nedrept, să știi. Ți-o spune cel mai bun prieten al tău. Ai fost nedrept. Eu? Da, tu. Ce este, bă, Mitică? Dar ce, tu ai crezut-o pe nevastă mea? Păi, în ce chestie? Păi, asta că m-a prins cu cineva. Dacă te-a văzut cu ochii ei, te sărutai cu ea? Păi eu nu te-am văzut pe tine sărutându-te cu nevastă mea. Dar la mine a fost o glumă, a fost un accident. La mine a fost tot un accident. Și încă ce accident? S-a năpus tine bună la mine să mă mănânce de viu, nu altceva, de-abia am scăpat. Cine era asta, frate? Păi știu eu cine era, știu. Una care acum 20 de ani zicea că a fost Miss Tulcea. Miss Tulcea? Cine? Fata Bălășoaiei. Dar ce a ieșit din Balamuc? Păi se vede treaba că dacă era sănătoasă nu se l-a pus. Că sunteți lămuriți acum și unul și altul. Definitiv lămuriți. Bravo! Așa îmi place să vă văd, cu toate cărțile date pe față. Da. Hai, Mitică, iubitule.
Sunt gata, iubito. Sunt gata, iubito. Mai bine nu mai fumez. Și fiindcă tot n-am mâncat azi, ia să mă culc eu nițel după masă. Asta e. Am ajuns să mă țin cu nevastă mea. Am rămas și singură. Asta mi-a plecat și copilul, am rămas singură. Dar bine că n-am mâncat. Să punem tot ce am cumpărat pe bufet? Da. Să ne odihnim o clipă. De acum, de când știm adevărul, casa noastră mi se pare altfel. Numai dumitale trebuie să-ți mulțumesc, domnule Albu. Fără intervenția și fără sprijinul dumitale, nu am fi putut afla tot ceea ce știm acum. Dar ce ticălos, Morelescu ăsta de Maria, nesătul și mereu cu ghearele întinse după banul altuia. Păcat că nu l-ați văzut când l-am încolțit din toate părțile și când și-a dat seama că unica lui scăpare este să mărturisească adevărul. Da, Maria, dar cu cele 11 milioane pe care i le-a furat lui tata socru, cum a rămas până la urmă? Păi nu mi-ai spus, n-am avut timp. Uite, cele 11 milioane sunt la dispoziția tatei, conform acestei împuterniciri, pe baza căreia le poate ridica oricând de la bancă. A dat Tarapana banii în tărăt? Da, puiule. Nu, bravo ție, Maria, n-aș fi crezut să izbutești niciodată așa ceva, și bravo. nu numai că a dat bani în dărăt, dar s-a obligat tot în scris să anunțe și să difuzeze personal și imediat adevărul în privința câștigului la loterie. Formidabil. Podega lui, unde oficiază în permanență raită, colonelul Gheorghiade și alții, e locul cel mai indicat pentru asta. În câteva ceasuri tot orașul va afla adevărul. Tata cred că și-a primit cu vârf îndesat pedeapsa pentru ușurința vinovată cu care s-a lăsat momit de milionul pungașului. E spășit destul săracuș. Cu caracterul pe care l-are ar fi suferit mai departe până la capăt. Și sunt sigur că n-ar fi divulgat secretul. Mi-a spus odată o vorbă pe care o să o țin minte toată viața. Bogata mea sărăcie, ce bună era. Da. Adevărat. Pe el l-a sărăcit bogăție. Maria! Tata? Maria, draga mea, bine ai venit, fata tati. Puiule, fii binevenit în casa noastră. Ei, bată-vă să vă bată. Da, nu mai e nevoie să vă întreb dacă sunteți fericiți, că se vede după ochi. Suntem fericiți, da. Suntem foarte fericiți. Păi atunci nu mai e nevoie să vă cer iertare că am făcut ceea ce am făcut împotriva fericirii voastre. Uite, eu însă în capul și în judecata mea am vrut să vă fac bine la amândoi, dar separat. Noi ne-am dat seama că gândul dumitale a fost bun pentru noi, fiindcă scrisoarea Mariei, în loc să ne despartă, uite că ne-a unit. Stai, adică scrisoarea mea, că eu am dictat-o. Da. Apropo de dictat, fiindcă veni vorba, ce-ai făcut cu trenurile mele când ai plecat? Le-am luat cu mine în compartiment. Și mă rog, de ce ai luat manuscrisul cu tine? Fiindcă nu mai era al dumitale. O carte scrisă pentru viață trebuie să trăiască. Nu mai apuc eu ceasul la să o văd tipărită. De ce, tată? Dacă nu ți-o tipăresc alții, ai destui bani ca să ți-o tipărești dumneata singur. Dă-i încolo de bani. Hai să nu mai vorbim de ei. Știi că și Eleonora aici? Cum, mama? Da? Și unde e? S-a dus la avocat pentru divorț. Ce divorț? Știu că acțiunea s-a respins nefiind motivată. Da, dar acum are motive. Adică crede ea că are, fiindcă de fapt nu există. E ceva să râdă și curcile. Să știi că o să scriu un roman și pe chestia asta. Ai scris un roman, Neamanole? M-am aflat și eu o întreabă în timpul liber. O carte pe care cu orice sacrificii, tată, trebuie să o tipărești. Bine, cu sacrificii aș dau eu la tipar. Dar vorba e că afară de ele mai costă și ceva parale pe deasupra. Și n-ai? N-am, draga mea. N-am. Uite, tot ce am avut am plasat într-o afacere. Da. M-am lăsat fără niciun ban. Uite, așa că de banii mei să nu mai vorbim, că vorbim degeaba. Este ca și cum n-ai aș avea. Ca și cum nu i-am avut niciodată. Asta e situația. 11 milioane de lei nu e o glumă, Neamanole. Și să le pierzi așa, dintr-un condei? Știi ce? Mai bine să le pierd pe ele decât să fi pierdut tot ce am pierdut până acum din cauza lor. De-aia le-am și băgat în afacerea asta. Să se ducă dracului, să scap de ele. Ce ai face cu 11 milioane dacă le-ai avea acum pe masă în fața dumitale?
Păi de ce să brăcesc eu gura de pomană dacă nu mai pot să fac nimic? Nu-ți mai spun că dacă aveam eu banii ăștia, aș fi ajutat pe toți care mi-au scris scrisori și care ar fi meritat, după părerea mea, să fie ajutați. E bine, tată, de dorințele dumitale și altele, dacă mai ai, și or să ne ajungă banii, vor fi îndeplinite. Cu ce? Cu cele 11 milioane ale dumitale pe care ne-am permis să ți le scoatem intact din afacerea unde erau depuse și pierdute. Mi-a scos voi cele 11 milioane ale mele? Da. Păi de unde? De unde știți voi unde le-am depus? Am aflat? Ai da de singura persoană care știe de rostul banilor mei, să știi că sunt eu. Și eu n-am spus nimănui un cuvânt. Afară de cazul când o fi vorbit în somn. Uite, chiar și atunci n-avea cine să audă că de când cu milioanele astea am rămas și am dormit singur cuc. Afară de dumneata mai e o persoană care trebuia să știe de rostul banilor. Cine? Aceea care i-ai dat cele 11 milioane. Eu? Care a vorbit, da? Care totuși a vorbit. Maria a avut darul să-l facă să vorbească. Ba chiar să și scrie și să-ți dea îndărăt cele 11 milioane pe care ți le-a furat. Poftim dovada. Da. M-a trădat Morărăscu? Ce băi, Mitinda? Bine, Michel, de ce m-ai lăsat 3 luni de zile să fiu supărat pe tine? Abia acum am aflat de la colonelul Gheorghiade că nu mai mințiți și n-ai avut bilet la loterie. Și mă? I-a spus Morărescu adineauri la bodegă. În 5 minute a aflat toată lumea. Umblă târgu, domnule. Și vorba colonelului Gheorghiade, în gestul ăsta pe care l-ai făcut să taci și să suferi 3 luni ca un martir și ca un măgar, tot ce ai suferit din nou ca să... Va să zic că s-a aflat tot. Era și timpul, tata. Manole! Uite și pe maică. Manole! Iartă-mă, Manole. Eu am fost de vină. Eu te-am pus să joci la loterie. Din cauza mea ai suferit și ai îndurat. Las. Nu mai vreau să aud de aici încolo de bogății. Am văzut ce mi-a adus. Manole, o să ne mulțumim cu ce avem. Cu leafă. Păi, care leafă? Să știi că mi-am dat demisia de mult din slujbă. Eram prea bogat ca să mă mai încurc cu 10.000 de lei acolo pe lună. Tăticule, să știi că am aflat adevărul și te rog să-mi dai voie să-ți ofer și eu ceva. Ce? Un cataif. Un cataif. Să știi că mi l-ai adus la țanc, că mereu au foame de lup. De-aia stai, Gogule, ia bani de la maică-ta și mai cumpără vreo 10, că azi e sărbătoare. Da, că sunt cel mai fericit și am pare bună dreptate. Abia acum am aflat de la colonelul Gheorghiade că nu mai mințiți și n-ai avut bilet la loterie. Iartă-mă, Manole. Umblă târgu, domnule! Ați ascultat Trenurile mele, comedie de Tudor Mușatescu, adaptarea radiofonică de Marina Spalas. Distribuția a fost următoarea: Manole, Mitică Popescu, Eleonora, Tamara Buciuceanu, Raită, Virgil Ogășanu, Morărescu Tarapana, Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit, Mistulcea, Stella Popescu, Nacu, Mircea Albulescu, Maria, Mariana Buriană, Puiu, Șerban Celea, Gogu, Daniel Horcocea, Albu, Corrado Negreanu, Copilul, Sorin Novac. În alte roluri, Gheorghe Pufulete, Cristian Molfeta, Crânguța Manea. Regia de studio, Rodica Leu. Regia muzicală, Romeo Chelaru. Regia tehnică, inginer Vasile Manta. Regia artistică, Dan Puican.